Bună dimineața, vă salut colegi, vă salut prieteni. Buongiorno a tutti. Ma che fai, ma che cazzo fai? Allora, dance, tu, tu, tu. Allora, astăzi facem o livrare către Manchester, zona centrală. Vă dați seama că o să fie ceva trafic, da? Să vedem cum va fi oricum. După ce lăsați-te la băieți acolo, sper să fie toată lumea pregătită în construcții, da? Să livrăm ce avem de livrat și după aia să mergem spre la dreacu în praznic. Așa că Robica astăzi a venit cu forțe proaspete. Nu mi-a venit să crede și săptămâna asta m-am chemat de 3 ore în acest loc de muncă, deși luni a fost bank holiday și am înțeles pentru că majoritatea companiilor au fost închise, da? Și n-au lucrat de bank holiday. Că oamenii ăștia nu lucrează, mă, de bank holiday, înțelegi tu? De cât aia la gunoi acolo, de cât gunoierii lucrează de bank holiday. De cât aia ca să colecteze gunoi, dar acum băiatul nu mai colectează gunoi, băiatul a evoluat, asta încerc să vă explic. Și treaba aia cu sclavul în Anglia și ce am scris acolo, aia a fost o aluzie, bă, băieți. Asta nu înseamnă că sunt eu sclav în Anglia, să nu înțelegeți. E o aluzie. De ce? Pentru că oamenii tot mi-au lăsat comentarii. Înțelegi? Oamenii sau roboții, buții, programați, mă rog, mesajul tot de la o minte bolnavă vine în orice casă. Și că, domne, conform căreia eu sunt sclav în Anglia și că cine sunt eu și că cu tare, spun, bă, frate, eu sunt ăla care te uiți la mine, da? Și mă identific cu personajul, ai văzut numele meu, ai văzut identitatea mea, ai văzut fața mea, ai văzut adresa mea de Facebook. Deci ai văzut cine sunt. Ce mă impui întrebări cine sunt? Sunt? Sunt cine sunt, ăsta sunt. Înțelegi? Nu mă dau că sunt altceva, îți arăt exact ceea ce sunt eu. Sunt un om, sunt un muncitor, sunt un om normal, îmi văd de treaba mea. Dacă îți place să te uiți bine, dacă nu, nu. Asta e alegerea ta. Nu știu cât de bine se va vedea stadionul Manchester United, care îl văd cel puțin de 2-3 ori pe zi. Hai colegul, bagă-te. Și el a greșit banda. Vedeți, ăsta cu clasoana a blocat toată intersecția acum. Vedeți, de-aia m-am și băgat pe banda asta. Asta e banda să te duci spre Manchester. Cred că aici știu fără navigație, dacă am fost la gagica aia de englezoică. Să vă povestesc. Foloseam și eu aplicații de-astea. Chestia e că aceste aplicații, astea nu sunt de socializare, astea sunt aplicații de futere. Aplicații să găsești pe cineva să-i o tragi, în marea majoritate a cazurilor. Mai sunt și fete, mai sunt și anumite femei care ori sunt cu un copil, ori le-au părăsit bărbatul, ori s-a întâmplat ceva, înțelegeți voi? Aceste femei doresc și vor un bărbat lângă ele și așa mai departe. Treaba stătea în felul următor. Nu merge să trimiți mesaj la oricine, că totodată efectiv nu merge, știi? Măi, și intrasem pe, de curiozitate, pe profilul unei englezoaice, am văzut că avea postări cât de cât, mai ieșea pe undeva, mai îi plăcea viața, adică nu era numai de asta care stă numai în casă, înțelegeți? Mai ieși din casă, mai bei și un pahar de ceva, mai simți că trăiești, ce spun, adică nu mă înțelegeți greșit că a jigni pe cineva. E chestie că mai trebuie să-ți trăiești și viața câteodată, dacă nu mai mereu. Am intrat pe profilul ei, n-am putut să las mesaj, la care a intrat imediat. Ea a intrat pe profilul meu la 2-3 minute. Că ce faci? Ai intrat pe profilul meu și nu mă saluți, că nu este frumos. Și dau mesaj înapoi, automat ea când mi-a trimis mesajul, a deblocat conversația, știți? Și îi dau mesaj înapoi. Îi spun, îmi pare rău, dar efectiv n-am putut să-ți trimit mesaj. Bă, și ea tot să băga în discuție, adică eu am simțit că e ceva în neregulă, știi? Că de obicei femeia nu se bagă atât de mult în discuție și nu e insistentă. Eu zic, mă, ce vrea asta? Cine e? Ce camuflare mai e și asta? Ce vrea de la sufletul și de la viața mea? Textuit, îmi dă numărul de telefon, o sun, vorbesc cu ea, blam, bam, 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 într-o jumătate de oră ea, de fapt, hai să ieșim să bem ceva. Eu zic, ok, că plătește ea, că nu, zic, du-te mă de aici cu plata ta, că n-am nevoie de plata nimănui. Îi zic, ies că vreau să te cunosc, știi? Să mă bag și eu cu metri. Băi, nu știu dacă se face dreapta aici, deci după banda asta.
sunt încadrat pe 10 benzi, trecem pe galben, nu mai contează. Nu mai contează, Jean boxează, trebuia să o iau, aici trebuia să o iau. Nici nu știu ce trebuia să mai fac. Mă duc înainte. Hai că m-am încadrat ca pula. Mai m-am încadrat ca pula, nu mai contează, bine că nu-s camere. Bine că nu-s camere, nu știu, construiesc aia pe acolo, demolează, nu știu ce face, road ahead, close. Nici nu știu unde mă duc, fraților. O milă, nu știu de ce m-a băgat pe partea asta, trebuia să mă duc eu frumos prin centru. Hai că mă duc pe partea asta atunci. Vedem pe unde mă bagă navigația iar. Că până la urmă nu mă grăbesc, știți? Să nu faceți ce am făcut eu adineaure, deci sunt greșeli de neiertat. Hai la mine acasă, hai că te pun în ce poziție vrei. Îți zidesc castelul ăla care îl porți după tine, sau castelele, turnurile mai bine spus. Da, bă, băieți, ies din casă, 12% baterie, mai merg ce mai merg, jum, rămân cu 4%, 3% baterie, îi zic, vezi că nu mai am baterie, zi-mi locația unde să mă întâlnesc cu tine, vin spre tine, vin pe jos, vin că n-am mașină, cu tare, deci vin în cu tare loc. Bă, băieți, am ajuns într-o jumătate de oră pe undeva, pe zonele astea pe aici, dar de unde stau eu, e de mers o grămadă. Deci ar trebui să mă încadrez pe banda asta din ce spune, din ce spune navigația. Și mă duc frumos, i-am așteptat mașină. Eu lasem umbrela după mine, începuse ploaia, ca în filmele alea cu proști. Înțelegeți voi? Începuse ploaia, începuse toate cele, bă, băieți. Bă, dat într-o mașină, bam, bam, zice, unde vrei să mergem? Zic, uite, tu locuiești în Manchester, spune, du-mă unde vrei, hai să mâncăm ceva, hai să facem ceva, plătesc eu, nicio problemă, i-am spus. Așa. Stai pe gânduri, zice, aha, să uită stânga, dreapta, merge pe câteva străzi pe aici, bam, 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 jum, mă duce, unde mă duce? La ea acasă. Zic, gata, asta e pe treabă, e pusă pe șot. Stau ce stau, la care când aprinde, când dă pe întrerupător, să sparge becul, să stinge becul, să a rămas fără filament în el, știi, nu mai era bun. Zic, cadă un bec, ți-l schimb eu. Ba, mă pun să îi schimb becul, eram cu mâinile pe sus, la care vine și mă ia în brațe din spate și mă pupă pe spate și chestii, niște chestii romantice, nu știu dacă să le descriu, să nu le descriu. Bă, băieți, vine și mă mângâie pe corp și mă sărută și mă cutare, dar așa dintr-o dată, adică, bă, prefer să stau și eu la o vorbă, să cunosc un pic persoana sale, nu mă arunc direct așa, dar dacă am văzut că fata arăta și bine, era și curată, mirosea frumos, adică nu era o de-asta de duzină, știi? Și dă-i sărute-te cu ea, Rambo și el în acțiune, era și el trezit, aș putea spune, ca să nu formulăm altfel. Direct m-a simțit direct. Deci, hai sus. Dar așa, cu un tupeu de la dominant în ea, jum, hai sus, cu tare, zic, taci de-n gură că mă leagă asta dracii mă ia pe aici. Știi, de unde mâncați ești gura? Ajung cu ea sus, zice, așteaptă-mă un pic, să ce la baie, a dat drumul la duș, jap, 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 vine cu prosopul pe aia. Bam, eu așteptam, hai, dă-i și lucrează la ea. Așa că, bă, băieți, m-a chemat de 3 zile la ea. Aș fi vrut să fie 3 zile consecutive, dar ea lucra ca un fel de asistentă, nu știu pentru ce manager. Și probabil era ocupată cu altceva, probabil făcea și altceva, treaba e, eu unul, mi-am făcut treaba. M-a chemat de 3 ori, de la care în ziua respectivă, când a fost ultima oară, că te iubesc, că cu tare ea la mine, că ești băiat de nota 10, că te miști bine, că cu tare, că nu știu ce. La care eram la muncă, știi, m-am dus, am dormit la ea, după aia m-am dus spre muncă, tot ok, îmi dă mesaj. Că ești băiat de treabă, că cu tare, că alea, dar nu știu ce mă fac cu tine, că mă îndrăgostești și mi-e teamă să nu sufăr iar ea la mine. Și că ar fi bine să... Și că ar fi bine să închem relația, că ea n-are timp și că cu tare, m-a luat cu dale.
Și zic, ok, nicio problemă, data viitoare când îți cauți relație serioasă, să ai relație serioasă, nu să-mi spui că tu vrei relație serioasă și dincolo tu nu vrei nimic de relație serioasă, vrei decât futere și cutare. Adică una la mână, bă, te întâlnești cu mine, mergem undeva, ne cunoaștem, petrecem ceva timp, nu mă iei direct la tine acasă, treacă, meargă. Pe aici voi putea întoarce, mă? Mă înjură ăștia. Hai să las pe ăsta să treacă. Las pe ăsta să treacă. Trebuie să întoarce, le faci aerobică. Hai, mă, treci sau nu treci? Da, nu pot, mă, să întorc, fut-o-s gura, măti. Nu pot să întorc, băgați ei. Nu pot să întorc, e prea lungă. Și nu m-a lăsat nici el, a stat în curul meu acolo. Pe unde mă duc acum? Pe unde mă duc? Trebuie să mă duc să mă întorc pe sensul ăla de mers. Trebuie să mă gândesc pe unde mă duc acum. Ring Road. Știu ce fac, mă duc aici, fac dreapta și mă... Nu știu, o fi trecut pe roșu, pe negru, pe albastru, nu știu pe ce o fi trecut, nu mai contează. Cu 10.000 de drumuri, nu știu unde... Ia uite-l pe ăsta. L-ați văzut? Nu știu dacă l-am prins pe cameră. Se ceartă cu bordura. Mamă, ce era să jură pe gâtul? Ia uite-te la el. Ia să vedem, o mai iau o dată. Am mai fost cu alte englezoaică, dar la aia nu că m-a dus în casă sau ceva, aia vroia pe stradă. Până la urmă băiatul a servit-o, o să vă povestesc în alt episod. Dar știi cum e părerea mea despre ele? Dacă vreți să vă dați la englezoaice, puneți-vă prezervativul până pe tot corpul, puneți-vă. Că și mare, hai mă, intră. Haide mă, să vedem pe unde fac acum, deci mă duc, mă bagă spre centru. Dacă aș putea să întorc undeva, ar fi super tare. Unde aș putea să întorc? Dacă fac dreapta aici, mă bagă la drept. Ah, ce mă enervează, că nu știu unde să mă duc aici. În față e interzis, la dreapta dacă mă duc mă bagă în gară. Dacă fac stânga și să mă duc după navigație să mă întorc pe acolo. Să fac aici stânga, hai mă că fac stânga. Că văd că e și diversion. Treaba e că nu știu unde să mă duc. Deci merge să faci și după banda asta, am înțeles. Robica acum se poartă parcă ar fi un novice de la începător care n-a mai pus mâna pe volan în viața lui. Știi? Sunt încadrat pe banda din dreapta, eu mă duc la dreacu, local access. Hai mă să mă duc pe unde mă bag ăsta, mă, mâncați aici gura ta, nu? Sper să nu iau vreun bus lane, că asta mai trebuie. Asta mai trebuie și Robica le-a făcut pe toate. Acum mă încadrez iar pe banda asta. Aventura aventurilor. Bă, dar știți ce? Îmi place. Uite, puteam să iau pe aici. A, nu. Uite, ceva de genul era, cum e asta. Trebuie să am mare atenție pe aici, că sunt bus lane-uri, sunt drumuri de-astea care nu am voie pe ele. Și trebuie să am grijă că aici dacă te-ai suit un pic pe bus lane sau ai făcut ceva, imediat te arde. Imediat te arde. Asta cred că e bandă de stânga, nici nu știu că aia e de înainte. Asta nu știu ce e, că nici măcar nu se vede, nici măcar nu scrie. Presupun că e de înainte. Presupun că e de stânga și înainte, nu știu. Deci vedeți cât de vechi este. Cât de vechi este orașul și partea asta. Mai sunt unele clădiri care seamănă cu Londra, să știți. Aici este o gară mare. Da? Vă las pe voi să căutați pe Google Maps să vedeți ce gară este. Ia uitați ce vechi este. Seamănă cu centrul Londrei clădirea asta, cu o parte din centrul Londrei. Așa, să vedem pe unde... Deci fii atent, puteam să fac acolo să întorc, că n-aveam indicator de îmi spunea obligatoriu înainte sau întoarcere interzisă. Dar faza e că eu am dat dreapta, ăla din spatele meu, nu știu ce vrea să facă. Și nu știu dacă mi-eșea direct, pentru că e camionul foarte lung. Blocam intersecția, rămâneam pe yellow box și... Acum o să mă uit să văd dacă e vreo cameră. Ia uitați și pe asta cu bicicleta lângă platformă. Bravo, prietene! Bravo, prietene! Faci o alegere minunată. Trebuie să-i blochez banda de tot, să mă lase în pace. Eu am tendința să merg un pic mai în partea dreaptă a drumului, știi? Deci
și trec de intersecție, trebuie să mă las pe crapul acolo. Asta era. Deci noi, ai decât o cameră în partea aia. Deci astea schingile legate. Marfa, frumos, eu decât cam asta e ce am de făcut astăzi. Da? Deci cam asta e ce am de făcut astăzi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Jap. Ca să aveți un spațiu mai mare de depozitare, să vă rămână mai mult loc, luați crichetul, îl cuplați de aici, îl cuplați cu remorca, frumos, două așa. Sclavul din Anglia. Unde descarcă un sclav din Anglia? Cam aici. Cam așa este un sclav în Anglia. În cazul în care vă faceți ideea că eu sunt sclav sau altceva, eu vă demonstrez contrariu. Cam asta era ideea. Vă bat cu propriile voastre cuvinte, dar vă bat așa cum nu v-a bătut, cum nu v-a bătut nimeni și nimeni nu s-a bătut cu voi. Vă bat frumos. Bat frumos ca la mondiale. Două. Uitați, puneți două așa, două așa. După aia două așa catifelat. Venim să le punem în cutie. Desfacem cutia. Jap. Obicul le-a trântit de dreacii, le-a luat. Nu faceți ca mine. Bag asta din obișnuință. Așa. Acum să strângem rolele. Vom strânge de pe partea cealaltă. Da? Ia. Să ne apucăm de treabă. Așa, facem treabă frumos. Accelerez un pic ritmul, că am prins acum un moment să fac treabă. Știți? Chiar de termin acum cafeaua. Uite. Lumea își bea cafeaua, să uite la mine cum muncesc. O fi frumos sau nu o fi frumos? Deci am cunoscut și alte englezoaice, am mai fost cu englezoaică aproape 3 ani de zile, dar o fată deosebită, o fată cu foarte multe calități. Jap, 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 maimuța e pe tank, stilul smuls. Vezi? Depinde cât agaură ar dori să ai, da? Dacă e așa, înseamnă că e spartă. Înțelegeți voi ce vă spun? Nu se mai, când se bese, nu se mai aude el, se aude. Înțelegi? Bate Alizeu. Da, bă, băieți. Să vină frumos, nu știu dacă se reușească să ia tot cu macaraua aia, ce vor ei să facă. Bă, bune, deci dacă să strâng 3-4 inci să ia la mână ce am aici, imediat, bam, bam, bam. Dar eu îmi fac treaba, am venit. Marfa este în siguranță, dar de aici până la următoarea locație
Bă, băiatule, stai să vezi cât am de mers. Faza e că toate orașele astea mari sau care sunt aproape mari au prost obicei de n-au străzile drepte și frumos să te bai, să cutare sau nu sunt trasate. Hai că din ce în ce s-a mai dus ceva marfă. A venit frumos managerul, manager foarte de treabă. Le-a pus pe aici, pe jos și le care el după aia. Mai trebuie să aștept că e băiatul cu macaraua care trebuie să ia astea și să le ducă undeva sus acolo unde au ei nevoie. Vă dați seama cât de mult contribuie o macara din aceasta să construiești clădiri de-astea imense. Ce contribuție, vă dați seama cum ar fi să cari, să stai tot timpul, să iei asta, să o manipulezi, să o bagi în lift, din lift să o duci la etaj. Și care lift, că dacă clădirea va fi tot timpul în construcții, nu vei avea lift. Înțelegi care e treaba? Și azi ne aflăm pe aici. Ia uitați. Uitați unde poate fi un sclav în Anglia, frate. Ce mari sunt. Așa, hai să deschid frumos asta. Cu toate că n-am mânușile, după aia o să mă șterg pe mâini. Dar data trecută eu am pus frumos rolele astea. Rolele în stânga, cricheții în dreapta și cu colțarele, le vedeți? A, uite cum e acum. Saramură, frate, vedeți ce înseamnă respectul? Deci eu am lăsat frumos și uite cum am găsit. Cine a folosit camionul, că ieri am fost la compania cealaltă, uite cum a lăsat. Cineva a folosit camionul, nici măcar nu și-a făcut verificările la camion pe caietel. Deci vă dați seama ce șofer a fost. Deci pe mine m-a chemat de 3 ori săptămâna asta, asta înseamnă că pe celălalt l-a chemat decât o dată, pentru că luni a fost bank holiday. Și probabil de-aia m-a chemat pe mine în continuare, înțelegeți voi? Așa, cam așa arată materialele care le transport. Deci ori așa, ori panouri de-astea, vedeți? De lemn. Da, o să vă arăt și din partea asta. Ori țef de-astea. Deci știți cât de grele sunt? Ia uite. Vedeți Parisul pe partea lor. Așa frumos, uite, sunt legate și aici. Legate și aici, bam, uitați de câte ori sunt legate. Frumos. Și după aia eu mai vin și cu chingile, că pe astea poți să pui direct, nu mai pui colțare, nu mai pui nimic. Dar la astea, uite, ei fac o greșeală când pun chestiile astea, că strică lemnul, strică materialul. Cine pune accent pe treburile astea poate să-ți refuze marfa, știi? De exemplu, când pui kinga pe așa ceva, și asta e și pentru cei mai începători decât sunt eu, sau, mă rog, mai amatori. Chestia e când aveți ceva de genul element fragil, puneți frumos colțar acolo și după aia puneți kinga. Colțarul e acel plastic care protejează materialul. O să vă mai arăt o dată, dacă nu mai vă aduceți aminte. Cam așa arată un interior de camion care face livrări pe șantiere. Deci, cam așa arată, asta este. Cu asta facem treabă, cu asta ne descurcăm, cu asta ne câștigăm pâinea și mergem mai departe. Așa, când vă suiți în camion, foarte important. Deci, vedeți, aveți odată un punct aici, un punct aici și un punct aici. Cele 3 puncte de contact, da? Mâna dreaptă aici, mâna stângă aici, picior aici. Folosiți ambele brațe și piciorul și picioarele ca să vă urcați în cabină, da? Foarte important. Plutonel, căpșunul. Mergem în Winger World again. Încă o dată, am mai fost pe acolo, parcă am mai făcut un vlog ceva. Dacă o fi același site de construcție sau dacă o fi fost pentru altă companie, tot la drept un praznic pe acolo. Foarte greu în viteză, trebuie să-i dau double clutch cu spritz, că tot mi-a lăsat un băiat un comentariu odată. Trebuie să vedem cu ce pușcărie mă bagă el, uite, puteam să iau și pe acolo. Da, băie, s-a stins lumina, s-a luat lumina, gata, s-a terminat șmecheria. Oh. Așa că, nu, să dau de maneta, i-am dat de maneta cu flash. Opa, un pic la balon și uite și gol. Opa. Opa, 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 bemel, opa, opa, opa. Mamă, ce-i dau cu șpriț. I-auzi, vum. Mamă, dă nu vlogul ăsta, este caterică maximă. Vum, hai la băiatul. Hai la băiatul, da, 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 da. Ra, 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 ra. Deci aici ar trebui să iau cu stânga. Mă asigur că nu vine un bezmetic din dreapta, după care iau frumos virajul. Mă uit în oglindă să văd dacă l-am luat bine. Cred că pe banda asta ar trebui să rămân. Ia. Cred că m-a
băgat iar pe Trinity Way, nu? Da. Semnalul vieții. Opa, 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 Penelope. Ia uite, am ajuns la Deva. Am ajuns la Deva, bă, băiatule. Deva de Manchester. Cu femei. Eu aveam 25, 26, am fost cu femei care, bă, frate, 42, 43, 45. Deci am fost cu o englezoică care avea 53 de ani. Dar femeia respectivă ce relație să mai vrea? Aia vrea decât ia-mă și pe mine dintr-o parte, dă-i din altă poziție, chestii de-astea, știi? Așa că chestia cu vârsta, chestia cu vârsta, că vrei relație serioasă, că vrei și că vrei și iar îl iei, o vrei în brațe și din a vrea și la a face, iar este cale lungă, cale lungă, cale lungă. Da, bă, băieți, trecem aici pe lângă construcția asta, care este, știți ce este de fapt? Parcare de mașini. Parcare de trotinete. Deci ați văzut cum trebuie să intre în a cincea. Și acum, bum, îi dăm și a șasea. Că știm că pe aici nu sunt camere. Nu sunt camere, dar sifoni sunt la toate colțurile. Deci aveți grijă cu sifoni. Mă asigur că banda aici, au cu banda, mă bag în spatele lor. Pentru că banda aia este închisă, după cum vedeți din semn. Decât un handicapat care vrea să bage în față, se va duce pe acolo și va da semnal. Exact ceea ce face asta acum. Și nu voi lăsa. Nu mai dau track-ul ăsta. Dar acolo că uite, eu am stat la coadă. Și nici ăsta cu coadă nu-l lasă. Nu-l lăsa. Îl lasă, mă, până la urmă. Hello, mate. Hi, man. You know, I just call you earlier to inform that I just finished with Manchester and now I'm going to the second one. To the collection. I just had to wait for these guys 2 hours. Okay. To get unloaded. No, it's not. So it will be fine because my sat nav tells me I'm gonna be there in about 2 hours. Okay, so 1 o'clock you'll be there. It, loaded, you'll be back about 5 or yeah. Yeah, it will be someone there anyway, no? Yeah, there will be. Oh, okay, mate, no worries. Talk to you later. All right. Am condus 25 de minute și am așteptat 2 ore ca să-mi ia ceamul spate. Pentru că Macarau a folosit-o altcineva. Așa că Robica frumos și-a luat pauză după ce a terminat șmecheria. Am luat o jumătate de oră pauză. Pe tacograf îmi va arăta 15 minute, da? Dar pe bon îmi va arăta o jumătate de oră. Deci am făcut o jumătate de oră. Puteam să fac și 44 de minute. Ia tot 15 minute va apărea pe tacograf și pe bon va apărea 44, de exemplu, depinde. De ce am făcut acest lucru? De ce am făcut această alegere? E bine, în 6 ore perioadă de muncă în Anglia, nu știu în alte țări și nu mă interesează, eu vă spun ce e aici, trebuie să ții o jumătate de oră pauză, da? Unele companii, dacă ai 5 ore și 31 de minute, da? Și nu ți-ai luat pauza în alea 5 ore jumate, să ai o jumătate de oră ca să-ți vină 5 ore jumate cu o jumătate de oră să-ți vină alea 6 ore de muncă, da? Vei primi infringement de la unele companii au altfel de sistem, nu știu cum sincronizează ele acolo, în fine. Și adresa, da? Îmi arată că trebuie să ajung în 2 ore. Acum îmi arată 1:43, mă rog. Din momentul când am plecat era ceasul 11, da? Cu 2 ore vine ora 1. Da? Dacă eu mi-am băgat cardul la 7 jumate, 6 ore ar veni la 1 jumate, da? Și ce v-am spus eu, dacă plecam de la 11 să ajung acolo în 2 ore, asta înseamnă că ajung la 1. Da? Și dacă tot am avut timp acolo și am așteptat după ei, îi zic, bă, nu-mi fac 45, pentru că îmi fac acum, conduc, ajung la locație,
am condus 25 de minute cu încă 2 ore care trebuie să le fac, vine 2 ore jumate. Deci nu voi depăși 4 ore jumate de condus, da? Așa că, ca să am eficiență și să ajung și la timp, să fie toată lumea mulțumită, da? Mi-am luat, v-am spus, recapitulez, 15 minute pe tacograf, dar eu pauza a fost de o jumătate de oră, deci o să-ți arată 15 minute aici și o jumătate de oră pe bon. Adică, mă ajut într-un fel să mă încadrez în jumătatea aia de oră de pauză care trebuie să o fac, să o încadrez în astea 6 ore de muncă. Ca să nu mă trezesc blocat pe trafic pe undeva, că n-am unde să-mi fac o jumătate de oră, că nu pot să știu ce, la ce să te aștept. Și atunci când prinzi momentul și poți să iei, poți să iei pauza, ia-o, frate. Acolo unde am luat-o m-am uitat să nu deranjez pe nimeni, să nu blochez pe nimeni. Oamenii oricum, băia din construcție, au intrat și ei la pauză la un moment dat, zic oricum, nu mai lucrează nimeni, deci nu deranjez pe nimeni, nu avem restricții de parcare, nu avem nimic, e momentul să iau pauză. Cam așa am gândit-o la momentul respectiv. Și Robica și-a luat o jumătate de oră pauză, este acoperit, la care o să mă duc, colectez ce am de colectat, după aia într-un spre garaj, prind undeva un loc frumos să fac o filmare și să-mi iau și pauza liniște. Da, bă, băieți. Deci trebuie să mă duc spre Stockport încolo și de acolo să mă las spre sud-estul Angliei. Încet, încet, ajungem la Darford. Nu știi cum mai ajung pe acolo. Niciodată să nu zici niciodată. Poate întâlnesc vreo companie de-asta să le mai transport vreun coșciuc sau să le transport niște lopeți, să le sap niște gropi. Cine știe, poate mă trimite pe la Darford, pe acolo, pe unde obișnuia să locuiesc. După aia îmi pun pauză 45 de minute, trec pe la fosta mea prietenă, 45 de minute, sau probabil o oră, depinde cât mă ține. Înțelegeți voi că așa sunt prietenii. Că nu se mai vadă foarte mult timp, e dragoste cu năbădăi. Rai, ra, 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 pam, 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 pam. Ia uite, bă, băiatule, ce avem noi aici, uite, turbează, dar eu pe a cincea. Bum! Dai că poate rămân cu maneta într-o zi, decât cu maneta, așa, și mă uit la aia. După aia trebuie să fac degetul, să schimb. Ai. Da, bă, băieți, este așa un pic înnorat afară, este o vreme de asta de mai bine dormi sau nu merg banii, cine are, înțelegi, sau faci copii, sau știi ce zic. Așa că vreau să vă mulțumesc încă o dată și o să vă mulțumesc vlog de vlog. Sunteți alături de mine, faceți o treabă minunată, fiind alături de mine, mă sprijiniți, mă motivați să merg mai departe. Chiar și aceia care trebuie să facă ei comentarii de alea de romane, să îmi arate mie că ei sunt semizei, că putare, ei lăsăm în pace, zicem ca ei, facem ca noi. Înțelegeți voi care-i treaba. Spun să zic o vorbă, zic să spun o vorbă. Înțelegeți voi. S-a făcut verde. S-a făcut ceapă verde. Și acum aerobic. Mamă. Deci mă bate gândul rău de tot. De când am văzut vlogul lui Marian. Băi, prietene, stai acolo. Deci de când am văzut vlogul lui Maria cu motorul, deci mă bate gândul să-mi iau și eu un motor, cea mai junghină motor care îl găsesc. Bă, da să mă duc unde am nevoie, atât am trebuie. Bă, să mă sui pe el, bă, să iau eu cutie de vopsea, să iau eu un spray de ăla de graffiti frumos, să-i fac eu să-l personalizez, să pun acolo motocicleta lui Robică. Sau Robică Chopper. Chopperașul. Chopperașul cu forașul. Băi, am în dreapta mea. Acum, nu s-a băgat în spate. Am un Mini Cooper care vrea să fie ce nu este. O variantă tuning sau ceva de genul. S-ar putea la un moment dat să plictisească, să stea în spatele meu și se va repezi să mă depășească. Deci, vedeți zona asta aici? Deci de unde stau eu până aici a trebuit să vin cu bicicleta pentru locul ăla de muncă la televiziune, pe undeva pe aici.
Mamă, dar n-am înjurat de toți sfinții. N-am înjurat de toți sfinții în ziua aia. Dar m-am dus frumos în parc, am făcut atunci vlog, m-am calmat. M-am calmat, intrarea. Deci vedeți, am aici M60, aici pass lane. Dacă cal pass lane-ul și e vreo cameră, jumă amendă. Deci pass lane pe linie de ieșire spre autostradă. Cum vi se pare treaba asta? Banda de autobuz spre ieșirea de autostradă. Deci, asta vă spun, că sunt unele chestii pe care nu le vedeți în toate țările. De asta englezii, cum s-au gândit ei aseară, ce au visat ei, bă, cum ne facem noi țara noastră, cum ne facem noi benzile noastre? E, așa ni le facem. E, mâine, cum a luat proiectul ce a visat, înțelegi? A venit și l-a pus în practică. Și așa a început să-și facă țara cum vor ei. Uite, ăsta e Mini Cooper-ul care vă ziceam. GB, B4, B16, Babis. Babi. Te plânge să-i dau a șasea, bă, dar plânge, bă, cu lacrimi de crocodil, bă. Bă, și când Robi că-i dă a șasea, cu așa n-are ce face decât să ducă înainte. Uite avionul. Hai în Mercedes, hai în camion. Hai în Mercedes, hai în avion. Hai în Iveco. Completați voi. Că nu vine nicio rimă în cap. Astăzi este sfârșit de săptămână și, bineînțeles, după ce voi ajunge acasă și voi bea cafeaua pe live alături de voi, deci voi o să vedeți filmarea și ce fac astăzi în altă zi. În altă zi, dar veți face corelarea situațiilor, veți vedea ce, unde, cum și la cine și la ce, de unde, cum. Deci toate întrebările posibile, imposibile și un pic jucăușe. Așa. Voi sta pe live cafeluța cu ciorba mea, în cana mea de ciorbă, da? De-aia, o ciorbă de-aia cu borș, cu zahăr și cu lapte, da? Cafea cu borș, îi mai inventăm. Borfi, deci în loc de cafea cu borș sau cafea, îi zicem borfi, borfi. Deci ce, bem un borfi. Așa, gata, am găsit terminologie. Așa, băieți, și o să discut cu voi ce și cum, relații, fantezii, pice, cătușe, chestii de-astea, înțelegeți? Că mulți dintre voi sunteți mazochiști, hai să fiu sincer. Bă, dar și eu sunt câteodată de nu mă visez în toate ipostazele. Cum sunt, călare, dă-i trosc, știi? Ceva o să înțeleagă cineva mai devreme sau mai târziu. Da acolo, că te îngrop. Vine Robică și te îngrop. Da acolo. Groparul ESA, Societate pe Acțiuni. Cine mai dorește? Societate, am aici acțiuni de vânzare la săpa de gropi. Săpa de grop la băiatul overtime, timp plus jumate. Vă dau și bacșiș. Bă, de fapt eu trebuie să stau pe banda asta. De ce mă mut eu cu 50 de benzi? Deci aveam impresia că trebuie să stau pe banda de stânga. Dar de fapt banda asta e pentru a doua ieșire sau a treia ieșire. Așa. Ia uite, bă, a ajuns Robică, s-a făcut verde. Jau. Marap tu che. Jau. Marap tu che, fă. Te iubesc, viața mea. Da, trecută m-am dus înainte, în loc să fac dreapta aici. Lasă-mă că mă dau jos la tine și îți dau două perechi de palme. Lasă-mă, uite ce cretin. Uite ce idioți, mai are 1, 2, 3, 4 copii are mașina. Cum mă lăsați? Stai așa că vă blochez eu pe toți. Să vezi cum mă lăsați acum, că n-aveți încotro. Ăștia care au și copii mașină, ăștia sunt aia care fac probleme. Ăștia cu copii, cu nevasta. Ăștia sunt și impresia avută avară, impresia că vezi, Doamne, sunt îngeri, ăștia sunt dreți și pe pământ. Ăștia caută iscoadă, caută râcă. Mizeriile astea. Deci mă vede că dau semnal, mă vede că
am înclinat și dăm camionul un pic așa ca să înțeleagă intenția mea. Așa, aici te seau mai larg. Jau. Jau, jau. A, stai așa că faci făcea aerobică colecte. Da, bă, și în loc să mă lase să mă bag pe bandă, s-a băgat el. S-a băgat el repede. Și aici aerobică dă semnal, se asigură, se bagă pe bandă, trece pe linie croșetată. Sunt niște zone mișto cu poscuri de stockport. Dar în afara stockportului sunt niște Cidl, am uitat cum se numește. Cidl. Te salută băiatul. Să nu mai fi trist și supărat. Ah, ce-a făcut Robic. Vedeți? Exprea am făcut chestia asta. Dar să înțelegeți că înainte de a pleca de pe loc, înainte de a trage frâna de mână, trebuie să vă uitați în ambele oglinzi. Trebuie să faceți ieșiri de alea, să vă uitați la punctul mor și în stânga și în dreapta. Da? Hai, prietene. Prietene, te înțeleg că e roșu la semafor. N-are rost să mă grăbesc. N-are rost să mă grăbesc. Și eu sunt biciclist la rândul meu. N-are rost să blochez intersecția, să las și paltul să intre dacă are nevoie. Deci facem și un pic de gândire, nu numai de papagalisme, să vorbim într-una, bam, bam, bam. Ajungem mâine la locație. Colegul m-a lăsat, m-am asigurat, am oferit spațiu suficient. După ce am luat semnalul, revin pe bandă, da? În Anglia. Fii atent că nimeni nu lasă pe ăsta cu duba. Facem pari? Ați văzut? Cui a mulțumit? Lui Robică. Cine l-a lăsat? Robică. Bagă-te în mașină și după aia trage ușa. Nu te bași cu un picior. Stai să-ți cauți ce ți-ai uitat. Ți-o fi ieșit dantura din gură. S-a dus așa pe podea. Bam, bam, bam. Deschizând așa de gură. Proteza. Așa și între timp el și-o căuta pe mașină. Așa, uite ce frumos îi dă. Amenajată frumos. Ei, și când vezi o drăgălie de-asta, o să uiți, sărăcie de-asta de casă, abandonată, lăsată în baragină, neagră, de la poluare, cine știe câți câini s-o mai fi pișat pe casa aia, sau oameni, dinozauri. Dar eu, dacă aș avea casă în Anglia, și gândiți-vă, am făcut curat într-un camion, frate, care nu e proprietatea mea până la urmă și nu e treaba mea. De-aia gândiți-vă dacă aș avea o proprietate mea cât de curat ar fi și frumoasă. Acum, nu toți oamenii suntem la fel. Tocmai de aceea suntem oameni, pentru că suntem diferiți. Dacă eram toți la fel, probabil eram la stadiu de roboți. Cu toate că în zilele noastre, mulți dintre noi sunt în stadiu de robot. Sunt robotizați, sunt spălați pe creier. Nu vor să gândească. Salutăm colegul, nu mă salută, nu sunt important. Băi, vreau să spun că sunt toți prietenii mei englezi, care sunt în număr foarte mic. Mă, la toți le place ceea ce fac, chiar dacă nu înțelege absolut nimic din ceea ce spun eu acolo în românești. Mă, le place ceea ce fac, unde mă duc, cum iau virajele, cum dau din mâini, cum gesticulez. Deci, se abonează fără... Deci nu le spun eu, bă, abonați-vă la canalul meu, sau apăsați butonul, sau clopoțelul, sau... Nici nu stau să le spun eu de-astea, că am mai spus eu la prietenii mei români, e partea a doua. Prietene, dă-și tu semnal din timp. Mai e și cu NHS-ul, sau ce scrie pe tine. Și... Nu le spun nimic, frate, s-a dus vorba, sau au vorbit între, uite, Robert face vlogul tare. S-a abonat la canalul meu, chiar dacă nu vedeți acolo comentarii în engleză, că nu lasă. Dar oamenii vezi că mulți sunt ajutori care nu fac nimic toată ziua. Stă pe telefon. Ia uite-l mă pe ăsta. Luați-aș fața. Luați-aș fața. Palmele mele, să le primești pe fața ta, trebuie să le meriți. Ce spun? Trebuie să le cerșești, să le implori. Altfel nu le primești. Bă, nu le primești. Nici măcar o scuipat tot, dar știi ce e aia? Înțelegi? Trebuie să stai în genunchi și să mă implor să ți-l dau. Pentru că eu am muncit greu.
ca aceste palme să aibă aceste bătături sau aceste bătături. Înțelegi tu? Eu am muncit din greu, am ținut de covric, am săpat gropi. A fost gropar mă la viața mea, am săpat la gropi. Bă, băiatule, de nu, cred că faci cazemată, faci bunker. Faci numai buncăre de câte gropi am săpat. Ca să facem așa, terminologie, înseamnă chenarul galben. Ce nu trebuie să faci în chenarul galben? Atunci când e verde, ai voie să pătrunzi în intersecție. Dar să nu blochezi intersecția, să nu blochezi exact unde e chenarul ăla pus. Da? Chenarul ăla e și el pus cu o logică. Nu trebuie să-l blochezi. Chiar dacă te grăbești, chiar dacă te așteaptă nevasta cu picioarele întinse, cu fundul în tavan, sau mai știu eu în ce ipostaze legate de lustră cu cătușe, e bine, va trebui să îi respect și pe ceilalți participanți la trafic, pentru că și ei, la rândul lor, stau în coadă, stau în coloană. De ce să pătrunzi în intersecție când poți să o lași liberă? Că oricând te poți tu afla acolo sau acolo, sau în altă parte a intersecției și vrei tu să pătrunzi, să mergi pe același sens de mers. Sau să ai respect față de cei din spatele tău. Sau să ai respect față de ceilalți. Înțelegeți voi? Asta e treaba cu yellow box-ul. De ce credeți că e un yellow box acolo, unul aici, unul acolo, unul la următoarea intersecție? Oare de ce au pus ei yellow box-ul? Oare de ce? Nu le-au pus și ecologic acum, sincer. Eu cred că englezul, cum și-a construit el țara lui, da? Eu cred că are o logică totuși. Are o logică. Chiar dacă noi ca români câteodată spunem, bă, țara lor e pe invers, e făcut așa, e așa, e așa. Ok, frate, hai să spunem că românul ar avea dreptate, da? Un absurd să spunem chestia asta. Că românul ar avea dreptate. Dacă este așa cum a spus românul, de ce românul continuă să vină în țara asta? De ce românul muncește în țara asta? De ce românul mănâncă din țara asta? De ce românul se îngrijește din țara asta? De ce românul stă o perioadă, pleacă acasă și se întoarce tot aici? De ce nu se duce în altă parte? Sau de ce rămâne acasă? De ce nu rămâne acasă? De ce? De ce? Vă spun eu, pentru că aici este totul făcut cu cap. Sau mai bine spus, așa cum este făcut, marea proporție, marea majoritate a oamenilor, da, urmează niște reguli, urmează niște legi. Deci am spus marea majoritate, unii nu le urmează, marea majoritate le urmează, da? Pentru că aici, dacă ai greșit, te ars, nu stă la discuții cu tine. Te ars, frate, ori te arde camera, ori te arde agentul, ori te arde cine te arde. Dar te arde, înțelegi? Aici dacă faci tu liniuțe pe drum și alea, vezi că sună englezul la poliție, te ia pe camere, pe unde ești, ia numărul de matriculare, vine după tine, te oprește, îți arată filmarea sau te ia la purificat. Nu-ți găsește ceva, îți găsește altceva, stai tu liniștit. Îți pui o întrebare, cum s-a întâmplat totul, de ce ei sunt bogați și alții săraci. Îți pui decât întrebarea asta și o să-ți dai seama care-i treaba. Ei nu ne-au primit aici tot ca inamici, cum ne-au primit în al doilea război mondial, când a trebuit să ne atace rafinăriile din Ploiești, când a atacat tot felul de chestii cu avioane, cu astea, vezi că aviația lor a stat la baza operațiunilor. Și ei și americanii, da? Așa că, deși s-a întâmplat ce s-a întâmplat, mă, nu poate să te trateze ca și un frate, ca și cineva de-al lor. Dar totuși te respectă, te primește la muncă. Voi știți cât de greu mi-a fost mie din 2008, de când am venit, cu toate că a fost sora mea pe aici și m-a ajutat cu câte ceva. Dar voi știți cât de greu mi-a fost să mă adaptez între ei și câte chestii a trebuit, voi știți? Atunci era rasism, atunci se purta urât cu tine, atunci făceam niște glume proste și niște dale. Da, dar între timp s-au mai normalizat când a văzut că noi suntem muncitori, contribuim la economia lor. Nu neapărat contribuim la buzunarul nostru și astea, dar vedeți voi că plătești involuntar, că vrei, că nu vrei, plătești taxe, plătești impozite, plătești niște lucruri care alea, dacă adun de la fiecare, da, undeva la 5.000-6.000 bani în medie, ia fă-s o coteala, câți imigrați sunt înmulțit cu
Ia imaginează câți bani se duc acolo. Și banii aia, vezi că ei nu-i cheltuie, ei investesc, frate. Adică cheltuie pe un lucru, dar cheltuie ca să facă niște bani în plus. Să meargă, să se rotească banul. E? Păcând la noi, iar trebuie să vă dau exemplu. Am ce am cu aia. Eu am ce am cu aia de acasă, din guvern, da, și din parlament. Eu cu aia am ce am. Că restul sunt niște oi și trebuie să-i urmeze pe ei, e partea a doua, că și aia e partea lor de vină. Dar ceea ce am cu ea de acasă, bă băieți, păi în loc banii noștri din Ploiești, din București, din Timișoara, din toate zonele țării, nu stau să dau cu exemplu, toate orașele, comunele, satele, ce o formă de organizare vrei. Dar toți banii se centralizează la București, frate, da? Cam asta e regula. Dar comunismul n-a murit, vă spun eu că tot comunismul a un pic mai libertate. Libertatea ta a plecat în propria ta țară. Cam asta e diferența. Toți banii ajung acolo, da? Și banii aia, în loc să recircule și să investești, să le oferi oamenilor locuri de muncă, să-ți dezvolte, să-ți muncească, să alea, ca să genereze tot ție bani ca stat. Tu ce faci? Iei banii și duci în alte țări, îți iei case pe la mama dreacu, până America de Sud, îți iei case pe nu știu unde, de familia ta ați mâncat numai ciorbă cu pâine toată viața voastră și ați ajuns pe la parlament, pe la guvern și acum vreți să agonisiți niște averi de-alea colosale pe spatele românilor care muncesc mult mai mult decât muncesc eu, pe spatele multor oameni care săraci, după ce ca un salariu de la de nimic și care o să aibă o pensie de nimic, contribuie toată viața lor și voi vă bate joc de ei, da? Ăsta este unul din motivele care m-a făcut să plec din țara mea, frate. Mai bine contribui la altul, în altă țară, da? Și știu că sunt tratat și respectat și alea și o să am și o pensie ok, da? Decât să stau în țara mea ca să ce? Ca să ce? Să fiu guvernat de niște maimuțoi care habar n-au ceea ce trebuie să facă. Păi pe mine, dacă mă puneți acolo prim-ministru sau președinte sau ce vreți voi să mă puneți, băi, eu cum sunt eu, în ce funcție o să fiu eu, tot îmi iau lopata, tot îmi iau grebla, tot îmi iau mătura, tot îmi iau camionul, tot îmi iau ce știu eu să fac și ce am învățat în viața asta. Și tot îmi iau eu oamenii cu mine care vor să muncească și să facă și vreau să spun că fac treabă mult mai bună decât toți la un loc de acolo. Tot ce faceți voi, tot ce vă milogiți pe la alte țări, să vă dea armament, să vă dea nu știu ce, să faceți combinațiile voastre, pentru ce, frate? Pentru ce ne trebuie nouă armament? Pentru ce ne trebuie nouă război? Pentru ce ne trebuie nouă probleme cu Rusia? Pentru ce ne trebuie nouă probleme cu toată lumea? Pentru ce ne trebuie nouă probleme, frate? Că noi suntem decât o țară mică. Noi nu suntem o nație dominantă. Noi nu avem putere de convingere cum are Rusia, cum are America, cum are China. Deci noi nu avem o putere mare, deci noi nu însemnăm cum e Franța, cum e Germania, Japonia. Deci noi suntem o națiune mică în din punct de vedere al puterii militare, din punct de vedere al capabilității și așa mai departe. De ce? Ok, investești în securitate, investești în informații, investești în agenți, investești în alte chestii. Dar ce rost are să investești în tot felul de avioane, de păsări călătoare, de alea, dacă tu investești și pentru ce? Când poți să te declari neutru, frate, poți să fii, să te iei bine cu toate țările. Poți să te iei bine, poți să-ți faci tu țara ta. Tu mai aduceți aminte faza cu claxonul? Nu știu. O repetăm din nou. Deci au fost atâtea locuri de oprit camionul și eu am oprit numai acolo. Ceva mă face să opresc acolo. Să mă joc cu ruleta rusească, știți cum e. Vorba aceea. Așa că mai avem 16 mile până la locație. Navigația se joacă cu mine și mi-arată 41 de minute. Vedeți voi, s-ar putea să fie un pic drumul cam cu tot felul de peripeții, cu tot felul de aventuri, ca și în situația de față. Așa că nu pot decât să mă bucur, cu cât drumul va fi dificil, cu atât vlogul va fi mult mai frumos, mult mai interesant. Asta e în opinia mea. Am uitat să menționez. Deci cam tot ceea ce spune în opinia mea, adică e logic, nu? Dar
Mai sunt cazuri în care trebuie să menționez că probabil mulți oameni nu vor înțelege treaba asta. Așa că ne asigurăm că menționăm toate cele necesare. Mamă, mamă, ce mi-aduce aminte când eram în Kent. Numai așa era, ca aici. Mă duceam la livrare, la Ikea, pe acolo, în toate pădurile. Dar aici e drumul larg. E mare, acolo să vezi ce îngust era și treceai pe lângă tot felul de crăci. Și de-alea, crăci de-alea, babane, nu scobitori de-astea, știi? Da, frumos așa se ia. Păsărica. Hop, păsărica era pe drum. Mai și mergem cu viteză când e drept și când drumul permite acest lucru, o lăsăm mai moale când acesta, numit drumul, devine bala stânga, bala dreapta, bala stânga, bala dreapta, cât o curbă de aia. Hello mate? I'm just waiting to see how you get on my phone. Yeah, I'm just heading to the job. Sorry, what was that? Can you say again, please? Can you say again, please? One moment. Can you say that again, please? No, I'm not picking up the best yet. Just to see how you get on that road, mate. Ah, yeah. Ah, that's fine, mate. It's just being busy on the road. It's just a lot of traffic. Yeah, that's fine. I'm not picking up the best yet. I just thought I'd give you a ring to see how you get on. That's good. It's like to see this attitude, like someone is caring for me. Yeah. Yeah. I had 15 minutes of break when I was waiting for them to unload me. So all I need in my way back is just a half an hour. Hopefully I'll be back by 4 o'clock. That's absolutely perfect, mate. Yeah. Yeah. No problem, Mike. No problem. Thank you. See you later. See you. Cheers. Bye. Uite-mi, băiețași de treabă. Băiețași de treabă m-a sunat. Băiețași de treabă m-a sunat. El e supervisor, ceva, e sub-manager în orice caz. Dar băiatul face și cu stivuitorul și cu mâna, stă și în birou, bate și la calculator, se ocupă și de tacograf cu cardurile, cu astea, verifică și acte. Deci omulețul are o grămadă funcție acolo, e băiat de nota 10, nu e să te ceri cu el, nu e rasist, nu e cu tare, el începe discuțiile, el vorbește. Adică eu când am lucrat prima zi, eu nu mă așteptam să fie atât de deschis, să vorbească, să comunice, știi? Și a intrat în vorbă cu mine că, vezi, doamne, s-a despărțit de prietena lui de curând și că el n-are ce face, numai la muncă vine, că și dacă stă acasă nu face nimic și așa e un pic afectat mental și că stă la muncă overtime, nu e nicio problemă, să vin la ce oră vreau, dar șeful lui face figură, ăsta, managerul, că dacă vii după ora 4, face figur că plătește mai mult agenția, că plătește nu știu ce. Și de-aia eu încerc să mă întorc până în 4 în orice caz. Mie, decât dacă am nevoie de bani să stau să mă lungesc așa, dar cum a fost cazul de față, o să mă întorc târziu, deci ajung la locație la 1:20, trebuie să stau după aia să mă încarce vreo 40 de minute, zi ora 2. După aia trebuie să-mi iau o jumătate de oră pauză, că 15 minute le-am luat, da? Zi două jumate, după aia drumul până înapoi o oră jumate, două ore, deci pe la 4 și un sfert m-aș întoarce. Totul depinde. Mamă, ce frumos e. Dă-te oglindă la o parte să le arăt aici la prieteni. Deci totul depinde cum mă încarcă băieții acolo, că eu mă duc la o colectare și depinde cât de repede să mișcă. Data trecută am așteptat după ei vreo jumătate de oră ca să mă descarce. Am avut o livrare de făcut, dar faza e că au tot fost ocupați pe acolo, s-a găsit un băiețaș care să fie mai de treabă și mi-a acordat așa un pic mai multă atenție. Înțelegeți voi? Dar să vedem
peste ce oameni dau, că s-ar putea să fie altcineva, să muncească, niciodată nu poți să știi. Și băiatul m-a sunat să vadă, să vadă cum mă descurc, dacă sunt ok, dacă sunt bine, deci cu alte cuvinte i-a păsat dacă sunt ok. Că putea să nu dea niciun telefon, putea să o ardă pe, pe faza aia, bă, e, ți-am dat cheile, ți-am dat camionul, adu-l înapoi, fă-ți treaba, știi? A, asta îmi place. Vedeți voi, poate camionul nu arată cine știe ce e, că e foarte vechi, în orice caz este folosit, este jegos, este în toate felurile, l-am mai curățat eu. Dar mai contează și oamenii dintr-o companie, mai contează și angajații, că și ei au un cuvânt de spus, frate. Cuvântul de spus nu e numai banul și camion ultimul model și cu tare. Deci un cuvânt de spus l-au și angajații unei companii. L-are mediul înconjurător, deci ceea ce te înconjoară pe tine. Dacă te înconjoară, uite cum eram la... Vă dau eu un exemplu. Cum eram la IKEA, la Wincanton acolo. Mă rog, a fost Brismount, după aia a fost Wincanton care a preluat, dar totuși tot pentru IKEA face. Și să vă dau așa un exemplu. Oamenii nu știau cum să se bage sub pielea ta la vrăjeală, nu că avea ce că avea cu tine, că nu mai putea de tine, că faci tu treabă bună sau alt. Dar să băga sub pielea ta ca să te ia după aia, cum terminai de făcut 20-30 de clienți, să le livrezi la toți mobile, la etaje, la parter, la unde vrea fiecare. După aia începea cu dalea. Îmi faci și mie un favor, te rog frumos, te nu poți să te duci până la cutare locație. Ești, dacă vedea că accepti, că alea după aia nu mai te lua cu te rog frumos sau nu te mai lua cu dalea. Hai Robert, uite, măcar astăzi sau ceva, știi, măcar să fac o chestie de asta de nobrază. De unde? Te lua cu dalea, că nu, că trebuie să te duci acolo, că trebuie să faci, că trebuie să treci, că ești angajat cu agenția, că nu-mi pasă, că te duci, începuse cu dalea. Știi? Până când am aruncat frumos cheile de la camion, zic, ia-l și condul tu dacă vrei. Eu mă duc acasă. Bam. Și acasă m-am dus. N-am stat la discuții. Și după aia m-a sunat să mă întorc înapoi, să fac, să trec. M-a sunat, era un polonez, era ăla, polonezul ăla pe toată lumea lingea, pe peste tot. Se punea bine cu fiecare și când venea momentul să te ardă, te ardea, numai ca să... Să stea el în funcție, manager, nu știu ce. Că și el a începuse de la birou, începuse la birou, la cutare, dar omul parșiv nu era să zici că îi pasă de tine sau că cutare. Dar uite, omulețul ăsta, de spun acum, de la compania asta unde lucrez azi, omulețul mi s-a părut prietenos. N-am avut eu timp, că vreau să zic, hai să ieșim la o bere. N-am avut eu timp, știi? Dar o să-i spun într-o zi, hai la o bere, hai să ieșim. Cine știe, poate... Dacă voi fi mereu chemat în compania asta, poate încet încet vom deveni prieteni, știi? Că asta e și cu compania. Când lucrezi și ești angajat permanent, îți faci prieteni, îți faci o altă relație cu oamenii, știi? Da. E, asta, știi cum e, viața de muncitor în afară. Nu știu, te face orică nu ai timp să ai prieteni, orică te face să o iei razna, în opinia unora, făcând vloguri, știi? Cam asta e, că dacă faci vloguri, vorbești singur și e ca și cum ai avea un prieten imaginar, așa, în opinia unora, deci am specificat în ghilimele, așa, și ia uite aici zona, mă băiat, ce să mai spun, am rămas fără cuvinte, aici trebuie să iau a doua ieșire. Să fiu atent și la drum. Oițele, bărsanele, brr, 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 bărsanele, bărsanele. Călătorul păcii ăsta. Ce carăm ăsta, oameni? Oameni sau primate evoluate? De la stadiul de banană, de bananieri. GV Travel. Deci vedeți, este un drum cât de cât de țară. Dar ați văzut câte ansambluri au trecut pe lângă mine până acum, câte tiruri. Da? Și ieri am avut așa o surpriză. Deci m-am uitat pe bon
Am condus 415 km ieri cu 5 descărcări, dar vreau să vă spun că 415 km poate nu o să vă pară cine știe ce kilometri mulți de făcut. Dar gândiți-vă că i-am făcut în 8 ore de condus, 8 ore de conducere, da? 8 ore de conducere în totalitate. Deci trebuia să fac la kilometri o grămadă. O să dau și pe a patra. E suficient a patra. Și vă dați seama, faceți voi un raport dacă am condus deci cât perioada de conducere 8 ore, da? Și kilometri 415 km. Faceți voi un raport ca să vedeți că erau drumuri, astea sunt drumuri cât de cât largi aici, știi? Largi, cu tare. Ieri eram pădita mai muntele deal, ce eram pe vârf de tot, frate. Bă, și îmi pare rău că n-am avut camera să vă arăt, bă. Deci îmi pare rău, îmi pare, da, dezamăgirea vieții asta. Mamă, pe ce locuri am fost? Să vedea jos un hău de la o gaură de aia, o groapă. Că ți-aș gura ta, dar nu-mi urca adrenalina la cote maxime. Îmi făcea adrenalina, îmi bubuia cap. Bum, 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 bum. Știți? Tensiunea aia creștea tot în mine. Și mai ales că la un moment dat m-am dus cu niște serpentine de alea, cu niște... Ce, la noi, la Posada, e nimic, frate. Să vezi cum era pe partea unde am fost. Era un drumuleț de la mic și îmi venea tiruri din partea la altă, ansambluri. La un moment dat am trecut milimetru pe milimetru, știi? Era unul în mașină, am trecut pe lângă el, s-a uitat la mine, s-a uitat și m-a aplaudat. Deci m-a aplaudat, frate. Că bravo, bravo, făcea la mine. N-am mai oprit să stau cu el de vorbă, să-i ridic, să dau geamul jos. Efectiv, m-am dus la treaba mea. Așa că sunt mulți oameni care apreciază această meserie. Ieri am avut grad de dificultate ridicat. Nu vreau să spun foarte ridicat, spun ridicat, pentru că acel camion era unul deosebit de lung față de ce am condus până acum, și înalt și lat. La un moment dat stăteam cu teamă să nu intru în vreun pod, în ceva, să dau să dărâm pe acolo, știi? Că cine știe ce drumulețe mai erau și pe acolo, da? Ăia nu prea se dezvoltați pe Țara Galilor cu trenuri, cu d-astea. Nu prea ăia cine știe ce. Ăia-s mai mult pe natural, pe ferme, pe oi, pe capre, vaci, bizon, berbeci, centauri, dinozauri, crocodil, toate aceste lucruri, înțelegeți voi? Cu toate că multe dintre ce am menționat nu mai există de multe. Și să mai facem un pic o aluzie. Și să știți că am privit-o ca pe o provocare. Deci cu cât am un grad de dificultate mai mare, cu atât învăț mult mai multe lucruri. Deci, mă face fericit într-o oarecare privință. Și când am ajuns în garaj, managerul m-a așteptat frumos, mi-a deschis poarta, bam, nota numărul de matriculare, kilometri, ore, bam, bam, bam. Tot. S-a uitat la mine și zice, hai, ce faci? Și zic, stai așa un pic, că trebuie să-mi fac 10 minute. Ok, mi-am făcut pe alea, ce te aștept? M-a așteptat. A semnat pe fiecare foaie, a verificat tot în parte, a deschis în spate să vadă dacă e totul așezat, dacă e totul curat, dacă e totul cu tare, s-a uitat la oglind, s-a uitat pe toate colțurile să vadă dacă e lovit, atins ceva. L-a verificat, înțelegeți? Așa că, în moment ce m-am dus cu el în birou, am văzut o parte și în depozit. Vreau să vă zic la compania care am fost ieri, bă, fraților, știi cum arăta depozitul? Impecabil. Impecabil de curat, tot ok. Înțelegi, camioanele nu mi s-au părut cine știe ce, dar totuși decente față de ce am mai condus, știi? Chiar dacă erau DAF-uri, îți faci treaba cu ele. Știi, mi se pare că sunt niște vehicule închiriate în orice caz. Și mai am 7000 până la locație. Așa că călătorul păcii continuă să fie lider. Follow the leader, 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 follow the leader, leader. Follow the leader, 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 follow the leader, leader.
Da, bă, băieți, și ce mi-a zis la sfârșit? Începuse să-i sune telefonul și a zis fix înainte să răspunde. Zic, dacă ai nevoie de mâine, cheamă-mă. Și zice, nu pot să te chem mâine fiind azi, pentru că deja am sunat la tine la agenție și mi-a spus că ești cu altcineva mâine. Deja eu confirmasem pentru ăștia. Și zic, îmi pare rău, zice, dar dacă vrei pentru săptămâna viitoare, o să sun la agenție să spun dacă ești liber să vii la noi să lucrezi. Dar săptămâna viitoare s-ar putea să lucrezi decât luni, marți. Cred că decât luni și marți, să vedem, pentru că aștept niște persoane foarte importante să mă viziteze și vreau să-mi concentrez atenția mai mult la amuzament, la petrecerea timpului într-un alt mod, adică ca un fel de mini-vacanță, înțelegeți voi? M-a nebunit ăsta cu frânele, dar nu pune frână la fiecare 20 de metri. Facem frână la motor. Frâna motorului. Frână de motor. Frână cu motor. Frână pe motor. La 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 la. Na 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 na. Na na na. Dă-i că plânge. Dă-i că plânge. Viața mea. Darari ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Am prins un stol de păsărele, aduce zbura ele, fericite, cantările calde. Trebuie să o lăsăm mai moale, s-ar putea să fie cameră pe la oamenii ăștia de aici. Deci, Derbyshire. Deci, multe zone din Wales, din Țara Galilor de ieri, se aseamănă cu ce văd aici, dar zone de câmpie, ceva mai lowland, știi, ceva mai de... Ce case, frate? Dita mai casele. Castel. Vedeți? Viața există și în afara Londrei. Muncă există și în afara Londrei. Vezi? Dar mulți dintre voi care lucrați în Londra, vă spun eu, că și eu am trecut prin același... Până aceeași chestie. V-ați obișnuit acolo, v-ați obișnuit la bani mulți, la anumite cheltuieli, la anumite tale, dar vezi tu că dacă ești un pic atent cu banul... Hello, I'm okay, not too bad, thank you. You? Yesterday. Yeah. Well, I'm available, but what do you mean? It's like they've got starting time from 5 o'clock every day. No, so it's a block booking, so it won't be next week. I'll speak to them next week. It's a bit late now. So from Monday onwards, I'll speak to them, say Robert's available, and I can forward them your details and then sort of put you down for that long-term booking. Yeah. So I'll let you know now. Yeah. Start times, I'm not sure yet. But it's not for the next week. That's okay, because also I left a text message last night. I don't know if you had a look. Next week I've got something about not being available. Yeah. I've got some guests, so they will come and visit me, and probably I will not be available Wednesday and Thursday. I have to double check. That's fine. Yeah. Yeah, so that's why I thought I'd book it probably a week after, which is better that way. Yeah. Yeah, that's fine. So if you're happy, then I'll let them know. I'll phone them on Monday and I'll tell them. Yeah, no problem. Also, I want to talk something to you because I forgot all the time. Do you remember when I told you I've been to that company and I supposed to be paid my class 2 rate, and on my pay slip
it's showing me different rate, different amount of money. And I processed that when you spoke to me about it. I was just waiting on the approval from the client. If it comes through by the end of today, I can process it today. If not, then it will be cheaper. No, but yeah, but you understand what I mean. Yeah, of course, I've got it written down here. Yeah, I mean, but I've checked my pay slip and it's not paid, so that's why. Okay, that's fine. Don't worry about and one. Just, yeah, one more thing I need to ask you. You see, with this, with my agreement with the agency, it's like if I work more than 6 hours, I'm paid 8 hours, no? Yeah. That's fine. But if I work 6 hours, I'm paid 8 hours. Yeah. If you do 6 hours or if you do 4 hours, yeah, then you get paid for 6 hours. Yeah, because sometimes, hours, that's why. Yeah. And yeah. Okay. Just to let you know, that's why. Yeah, that's okay. Don't worry about it. If they come on for next week, I'll give you a ring. Yeah, okay. Thank you for letting me know. I'm looking forward to it. Yeah? Yeah, me too. I'll catch up with you on Monday, yeah? Okay. Have a lovely weekend. You too. Thank you. See you. Bye. Și cu agenția, deci, ați auzit, da? Oamenii care, de fapt, ieri am fost cu agenția, da, în colaborare cu agenția către compania unde am adus ieri, în Țara Galilor. Și mi-am făcut treaba și mi-am dat interesul să ajung și la timp în garaj, a fost și distanță mare de condus, a fost tot ok și rămăsese să vă spun că, ești de seaua a treia ieșire, trebuie să mă bag cu banda asta, rămăsese să vă spun că îi sunase telefonul fix lui manager și am spus dacă mai aveți nevoie de mine, eu vin, dar numai să mă anunțați ca să știu și eu ce am de făcut. Am ajuns la locație, am avut iar o surpriză neplăcută cu bateria la cameră, așadar ne dăm jos frumos. Aici este șantierul, da? Lemnele care îmi trebuie ca să așez marfa cu ele, dacă îmi va mai trebui. O să mai pun pe aici. Hop. Vă arată băiatul locație aici. Ia uitați. Așteptat o grămadă. Jap. La garaj și cum mă întorc. Spoiul după partea de acolo. Așa. O să vi se pară haotic cum lucrez, dar eu zic că o să fie bine. Deci eu vreau să pun două chinși pe asta, cu toate că voi ați fi pus decât una. Eu vreau să fiu, să pun două. Care secundă e plătită cumva, știi? Dar totuși. Trebuie să fie ok. La birou, oamenii sunt ok. A zis că dacă vin la 5 ok. E mai confortabil. Eu câteodată nu merg după regulament la cum se leagă, cum cu tare, cum. Lasă-i mă frate pe alții să facă ei cum vor ei să facă. Eu fac cum e bine pentru mine. Zic că e strâns. Nu fuge nicăieri, pinii stau ok. O să verific și în partea altă. Să vedem, mai reușit să o bag pe aici. Poate că am reușit. Să ajung în siguranță, că se poate întâmpla ceva, se poate întâmpla oricui. Poți tu să fii profesorul profesorilor. Dacă ți se întâmplă, ți se întâmplă. Deci în viața asta oricând ești și un câștigător și un pierzător. N-ai cum doar să câștigi, n-ai cum. Viața e făcută să pierzi.
sau mai bine zis, nimic nu se pierde, totul se transformă. Ciobani ăștia pe aici. Ăsta nici salut, nici nimic. Uite, mă. Îl căuta de hemoroizi. Ia uite, și-a uitat ciocanul pe aici. Asta e, s-a făcut robică de un ciocan. Camere n-au, vezi, pot să le iau și să plec. Cine știe că a fost aici? Ai înțeles? Dacă vreau să fiu nesimțit. Las că îi stric după aia. Au și copii, multe tinere cu copii și vezi că-s pe camion. Deci, femei puternice. Femei puternice. Am spus. Mai leg o dată? Rai, rarari, ra. Robică, ce-ai făcut, Robică? Ai stricat Kinga, Robică. Mă, mă, nebunule. Nebunule din Coceni. Mă, nebunule. Nebunule, ce-ai făcut, nebunule? Că asta nu se ridică mai mult, să vedem dacă intră aici. Mă chinui să bag ceva într-o gaură, știți voi? Dacă era altceva, imediat băgam, dar așa... Așa, Robică, e... Probă de îndemânare. La concursul de beliț, la urs, ați ghicit. Ați ghicit. Ghici, măi, flăcăi, măi. Măi, flăcăi, măi. Măi, flăcăi, măi, măi, măi. Aici pun una, două, trei. Tipic robicesc. Tipic robicesc. Jum. Jum, luăm și cealaltă kingă și îi futem una. Dar aia s-a dus pe după dealul ăla. Ia să-i mai dăm. Să-i mai futem una aici. Ia. Vrum. Deschide gura. Deschideți porțile. Vă oferim viața și libertatea. Alo. Deschideți. Suntem cu Colindu. Alo. Uite, bă, că a deschis. Uite, bă, că a deschis, bă, vecinul ușa, bă. Hai că mai pun una. Nu mai da-l dracu. Pun, uite, așa. Ca să... Să ai vecine comenta la material. Așa, bă, băiete. Și... Ce am făcut noi aici? Punem una aici. Nu știu, asta cred că o pun jos. Mie să nu... Dar nu fugim. Dar totuși, să mă asigur. Când mă vedea aia în garaj cu 50 de kingi iar pe ele, mă ia iar la Underpules. Că de ce ai pus 100 de kingi? Că nu puteai să pui decât una. Mi-a zis un moșneac de la într-o zi și zic, prietene, dar ți-am adus tot ce... Tot ce vrei să aduc în garaj? Da. Păi și vrei să aduc decât una sau toate? Toate. Hai, păi vezi? Robică, ți le-a legat. Ți le-a legat. Mă întorc să-ți fut una. Din dragoste. Era o emisiune la televizor, din dragoste. Ce mi-a dat, mi-a dat, dacă e vreo greșeală, asta e, îmi fac de muncă și în altă zi. Hai să ai vreo bică și în altă zi de muncă. Asta e, nu mă cheamă, mă cheamă alții. Nici o problemă, viața merge înainte. Uzat. Uzat de soartă, da? Vedeți, cuiu va intra în șasiu. Bam, automat va trebui să stea așa, deci crichetul va fi pe partea asta. Da? Depinde cum vreți să-l prindeți. La care? Luați materialul textil și vă duceți frumos, îl țineți așa cum vreți voi. Puteți să-l țineți și în poziție de capră, nicio problemă. La care? Fixați cuiul de șasiu sau de inel, depinde ce punct de strângere aveți. La care? Țineți materialul textil și materialul textil din spate, da? Trageți de asta, bam, ridicați de aia în sus, da? După aia, țineți strâns și aduceți asta în jos, da? Și asta e toată mișcarea, uite. Bam, uite. Ok. Să rupe toate cele în asta. Nu cred că e bine cum mi-a pus placa asta. Vedeți? Stă în ăla. De fapt, stă cam în... Ăla e singurul punct
Deci s-ar putea să facă figuri la mers. Să vedem. Mamă, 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 cât paci. Cât paci. Cât paci, Robica se joacă cu focul. Așadar, de aici venim, mai că stăm așa un pic. Le facem o poză cu ocazia asta și la ce fac ei pe acolo. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. După care, mamă, ce bate vântul. Nu mai contează că e strâmbă, că e dreaptă, că e cum vrea să fie. Vin frumos, încerc să-i găsesc undeva să bag. Să bag asta. Îl bag pe aici și o scot pe partea altă. Mișto, să o bagi pentru o gaură, să o scoți pentru altă gaură. Asta înseamnă să fii mafiot. 3 puncte. Bam, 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 bam. Deci puteți, ori vă duceți în spate și veniți drept cu ea, ori o trageți din poziția asta, depinde cum vreți. Înțelegeți voi. Bam, țineți aici, bum, la care luați de sus, aduceți în jos, luați mâna, bam, și se strânge. Mamă, mi-a sărit dinții din gură. Se rupe șasiul cu tot. Asta. Așa, asta. Mamă, altă sărăcie. Altă, unde le scoateți munca? Cred că mă opresc și le arunc pe toate într-o parcare. Deasupra, la tal. Bam, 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 bam. Aceeași problemă. Aceeași problemă și o să mai am. Încă o dată, cred. Ia să încep. Să încep prin a băga super tare. Mesierul ăsta te învață să bagi. În cazul în care nu știai, chiar e cu ei. Chiar e băiat bun și s-ar putea să... Și cu King asta. Bun. Pot și pe aia și o bag de desubla asta. Și în felul ăsta nu mai fuge. Ia să încercăm. Vedeți ce contează? Să verifici de 100 de ori? Da? Ați văzut dovada. Cele mai împuțite sunt astea. Vedeți cum se mișcă, cum ceva pe la viteză mare. Și mă trezesc dreacu că mai omor pe cineva, că aia mai trebuie. Deci s-a început să le strângă. Oho, buongiorno a tutti! Ma, che cazzo fa? Eu tocmai am terminat. De plecat din garaj, de plecat din site-ul de construcții, iar acum mă îndrept către garaj, către garaj. Je suis Robert. Bravo, prietene.
Bravo, prietenul. Mai aveai un pic și stăteai pe mijlocul sensului giratoriu. Ia uitați, prieteni, cu toate că am prins roșu la semafor și mă enervează acest lucru, uitați ce sens giratoriu frumos. Dar uitați ce fată frumoasă, mamă. Mamă, mamă. Mamă, mamă, și accident și alea. Cum să nu faci accident când vezi așa ceva? Ula la, mă coafez din toate, din toate unghiurile, din toate unghiurile posibile și imposibile, că nu mai știu nici să vorbesc. Mamă, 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 dar ce să chinuie ea să meargă. Probabil a fost la sală sau se duce la sală. Dar după cum merge, eu cred că a fost în altă parte și acum se duce la sală să se revigoreze. Așa că Robică bagă frumos în întâia, ia frumos frâna de mână, însă asigură că nu e vreun dobitoc care să se bage cu nasul acolo unde, nu mai zic. Așa că uite priveliște ce am. Vine sfârșitul lumii, frate. Peisaj apocaliptic. Sau mai bine zis, peisaj cu apucături. Frumos Volvo ăsta, dar seamănă prea mult cu Volkswagen Passat, mie așa mi se pare. S-a Volkswagenit. Nu mai e Volvo ce a fost. Gata cu șmecheria. Bă, nu mai da de mâini, că mă uit la fata aia și mă apucă toate năbădăile. Dă ies până geamul ăsta, mă duc și îl salut pe ăsta cu Volvo. Stai, nu intra în magazin, mai stai să mai treacă Robică până acolo, să-i se facă ochii ca la jocurile mecanice. Stai așa un pic. Stai așa un pic, acum sunt șofer, dar când ajung acasă sunt zugrav. Stai așa un pic. Stai așa un pic să ți-o zic pe aia cu zugravul. Bineînțeles, mai prind un roșu la semafor. Nu mai să o văd pe asta. Mamă, cum e, mâncați aici gura ta. Mâncați aici gura ta, cât de bună e. La față nu e cine știe ce. Nu că eu aș fi vreun de la... Așa. Dar... De la spate, asta e săraca plictisită, a plictisit-o prietenul. Nu mai știu nici să vorbesc, când stă zgârciul ăsta pe cap de la cameră, îmi stă ochelarii presați pe cap, mai dă și aia din cur că merge, îți dai seama ce este, vanilie. Combinație deosebită. Am terminat mult mai repede decât am terminat azi cu ăștia. Sau de cât o să termin cu ăștia. Terminat, l-am terminat. Momentan. Că dau mereu de maneta greșită. În loc să dau semnal, dau flash. Dar fără să vreau. Uite, toată lumea umblă în pantaloni scurți. Toată lumea muncește în pantaloni scurți. Numai Robică trebuie să muncească în astea. Dar știu. Eu vin cu niște pantaloni de formă. Și bag pantalonii scurți în ghiozdan. Îi întreb frumos, îl întreb pe prietenul ăla, zic, băi, am voi pantaloni scurți? Dacă îți mă ia cu dalea cu health and safety și zic ok. Și când ajung frumos în camion, mă schimb și stau cu pantaloni scurți. Că la ei, domne, vezi, doamne, e health and safety. Care e șofer și la aia care stau în construcții, tot sunt cu pantalonii scurți, la aia nu mai e health and safety. Știi? Asta e mentalitatea câteodată. Deci eu când e cald afară, inclusiv iarna, inclusiv când e frig, inclusiv când plouă, ninge, eu pantalon scurt. Deci eu ca șofer pantalon scurt, nu știu, mă mișc mai repede, mă alea. Mă dau jos din camion, mă sui iar, mă ia toate căldurile dacă n-am pantalon scurt. Hai, tataie, pentru tine fac o excepție, te înțeleg că ești bătrân. O să vă spun la mulți dintre voi care probabil nu știți engleză și nu înțelegeți ceea ce mi-a spus pe telefon. Deci compania la care am fost ieri în Țara Galilor, pe acolo, dar am livrat. Managerul a fost foarte mulțumit de mine cât a sunat iar și a spus dacă sunt valabil, pentru că el își caută un șofer pe termen lung și dacă sunt valabil temp to perm. Așa că s-ar putea să am de muncă acolo, s-ar putea 5 zile pe săptămână sau 6 cu 5 sau 6 cu 4, să vedem ce și cum. Pe mine mă coafează mult de tot, că dacă prind camionul ăla care am fost pe el, are și cabină de dormit, îmi iau pauzele frumos, dorm un pat frumos, 45 de minute ca boierul, relax, șofer acolo. Și mai prind și până Țara Galilor sau pe unde mă trimite mai bine zis. Plânge să-i dau a treia. Hai băiatu, plânge să-i dau a patra.
să mă trimită pe acolo. Eu stau cu un GoPro, dacă mă trimite, mă trimite pe acolo. Mai am eu încă un GoPro, mai am eu ceva, le pun pun toate unghiurile, mâncați și gura ta. Îl fac materialul 4K să iasă bombă. Deci, eu nu neapărat că să pun eu pe YouTube să se uite nu știu cine la mine. Nu de asta, frate. Vreau să am amintiri. Și faza cu publicatul pe YouTube, mai e un motiv de ce am decis eu să public pe YouTube și să fac. Chestia e că mai de mult mi-am pierdut niște informații, mi-am pierdut niște videoclipuri. Le aveam salvate pe mai multe dispozitive, nu știu ce am făcut, n-am mai rămas cu niciun dispozitiv. Așa că le bag frumos în YouTube, în cloud, în telefon, în toate alea, să le am pe toate, știi? Și cam asta e. Ce minunăție de drumuri. Că numai atunci când am nevoie de cameră, atunci nu mai am baterie, atunci se întâmplă toate cele. Acum și testez, văd dacă urcă cu așa, s-a încărcat. M-a urcat cât de cât, dar nu trece de 50 la oră, știi? Uite aici ce parcare mișto, ce loc să-ți iei pauză. Au, ce frumos e pe acolo, dealuri. Dealuri, câmpii, păduri, copaci, păsări, vibratoare, lanțuri, cătușe, bice. Da, bă, băieți, că tot vorbim de astea cu fanteziile. Fantezii și nebunii. Așa o să fac un vlog. Dar vă mai țin în suspans. Nu public așa toate informațiile pe un singur vlog. Mai lăsăm și pentru altă dată, să avem ce discuta, să avem ce vorbi. Fantezii și nebunii. Deci, Robic, acum e pericol public pe drum. Pericol public. Cu ce am în spate? Dacă pică un fier de ăla, mă iau, iau calul ăla și fug. Ia uite-l, marele alb. Ia uite ce, ia uite ce de-astea, picioare negre, ca probabil o fi de la, așa o fi ele. Da, așa văd că e rasa lor. Negre jos, corpul decolorat. De fapt, picioare colorate, corpul decolorat. A, da, mă, cred că tot pe aici sunt. Da, mă, tot pe drumul ăsta care am venit, dar numai că m-a băgat el pe altă, pe altă chestie. Să vedeți acum peisaje din povești. Mă dau mai aproape, sper să vedeți. Și nu... Uite că și pe aici taie iarba, ești nebun? Și pe la pustia din deal, să taie iarba. Deci, încă o dată, dragi guvernanți și parlamentari români, uniți-vă și lăsați orgoliul prostesc de a strânge bani de la oameni săraci. Lăsați obiceiurile astea care nu vă aduc nicio valoare și îndreptați-vă atenția să vă ajutați între voi. Să ne ajutăm între noi, nu? Să progresăm ca țară, că uite, frate, ăștia și pe la Coca Măcăi sunt dezvoltați. Deci la ăștia și dacă intri la WC-ul, deci pe bune, dar nu mulți dintre români și acum o să vă supărați pe mine că spun așa. Uite, Peak District National Park. Dar aici la ăștia, dacă te duci la baie, la WC-ul, o să fie mult mai frumos decât au alții în sufragerie pe acasă. Înțelegeți? E mare păcat. Și săracii oameni n-au nicio vină că e așa, că mulți sunt săraci, mulți n-au nici ce să bage în gură, n-au nici după ce să bea apa. Înțelegi? Nu-i judec, nu-i condamn. E chestia că voi ăștia din parlament, din guvern, sunteți niște lacomi, sunteți niște porci, niște notori infecți, care nu știți altceva decât să băgați în voi. Și asta este. Înțelegeți voi? Degeaba s-au luptat strămoșii noștri, degeaba și-au apărat țara cu dreptate, cu onoare, degeaba s-a vărsat sânge, degeaba au murit atâția oameni când ați venit voi la putere, niște porci infecți, niște nesătui după putere, niște nesătui după a vedea, după a-i vedea pe semenii voștri, da, că suferă, că sunt plecați în țări străine, că stau și fac multe lucruri care nu vor să le facă, pentru că voi vreți să vă mai depuneți încă în stradă burtă și încă în stradă burtă, să faceți șorici, să aveți până la adânci bătrâneți. Înțelegeți voi? Cam așa e treaba. Și nu mai până la adânci bătrâneți, ci și a familionului vostru, da, după ce se va termina toată treaba cu voi, după ce veți deveni
a ceea ce v-ați născut, pământ. Pământ, vă veți face tot pământ, nu veți lua nimic cu voi, infecțiilor. Cam asta e treaba cu voi, guvernanți. Cam asta e, am ținut mult să vă spun, dar uite că v-am spus. Uite ce țară au, uite oamenii ăștia, ce țară au, frate, că și-o îngrijesc până la ultimul colț. Și chiar așa, uite, dacă să nu fie îngrijită, să nu fie tunsă iarba sau ceva, uite ce aspect frumos îi dă. Uite drumul cât de frumos e. Uite, totul e frumos, frate, totul e minunat, făcut cu cap, avertizare, frumos, drumul tușat, drumul frumos, organizat, lege și ordine, disciplină. Nu trebuie să stea omul cu tonfa, cu bastonul să facă lege și ordine, frate. Legea și ordinea se respectă, se face, se fac de comun acord, se fac din bunăvoință, da? Uite, Derbyshire Dales. Cam asta, am făcut o pauză să vă spun eu ce aveam eu pe suflet. Înțelegi? Mie, dacă mâine mi se oferă cetățenia, o accept, frate, de aici. Înțelegeți voi? Eu iubesc România, iubesc țara mea, iubesc, frate. Dacă îmi văd că nimic nu se schimbă și să insistă numai în prostie și numai oameni de la putere, majoritatea oamenilor să dau a fi sfinți și când iese din casă începe cu bârfa. Ia uite-l pe ăla ce și-a cumpărat, ia uite-l pe ăla ce a făcut, ia uite-l pe ăla ce fraiere, ia uite-l pe ăla e șofer pe camion de gunoi, ia uite-l pe ăla, bă, frate, ia uite-l, bă, pe Barosanu a ajuns șofer pe camion de gunoi, bă, băiatule. A ajuns sclav în Anglia, ia uite cu tare și începe și bârfește, că omul e prost. Înțelegeți voi? Omul e prost, mai ales când îi dai motiv de scandal, mamă, știi cum ciulește urechile? Deși cu live-urile și cu materialele astea sunt niște materiale, sunt niște videouri, sunt niște ipostaze, sunt niște chestii. Dar pe lângă treaba asta sunt și niște sondaje de opinie pe care voi le vedeți sau nu le vedeți. Sunt și niște teste pe care le fac. Da? Ce frumos este. Ia uitați, bă, băieți. Ia uitați, bă, băieți, Chip and Dale's. Chip and Dale's vă dă băiatul. Bă, bune, de nu îmi doresc câteodată să nu fi fost om. Îmi doresc câteodată să fi fost copac. Să fi fost copac pe aici, pe undeva, pe-n pustia din deal. Să fiu lăsat în pace, să n-am treabă cu nimeni. Înțelegeți? Lăsați-mi și mie în comentarii acolo o părere despre materialul acesta. O părere despre subiectele de discuție. O părere despre o părere. Bam. M-am blocat. La. De restart. Ce asta? E Lupo, ia uite. Cine s-a așteptat ca la dracu un praznic să fie ristorante italiano? Ma che cazzo fai? Allora, ristorante, mangiare. Am mangiato al ristorante. Io mangiare. A tutto posto, ma che cazzo fai? Allora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ceva de genul, cred că e, dacă e ca în francez, ceva similar. Nu e, 1 dici, 2 dici, cum era, 3 dici, ceva de genul e. La 40 sau 14, 14 dici. Nu știu, mă corectați voi care-i treaba. Așa e, când cunosc limba italiană cât de cât, cunosc spaniola, cunosc franceza, chestia e că mi-a ceva timp să mă obișnuiesc chiar. Dacă nu o folosesc des, da, dacă nu e ceva uzual, uit. Așa, în engleză, n-am treabă, e ca și cum aș vorbi limba română câteodată. Cu toate că pronunț eu râul, pronunț B-ul cu tare, le pronunț specific popoarelor slave. Deci cam așa e accentul meu. Deci pe lângă faptul că sunt român și vorbesc românește, dar accentul meu este mai mult slavonic, dacă ați observat. România, partea de sud,
are mai mult legătură cu bulgarii, cu grecii, cu latinii. Partea de nord-est, adică Moldova și Republica Moldova, au mai mult de a face cu populația slavonă, cu tătarii, cu ăștia lați, cazacii, cerchezii, cahulii și toți ăștia. Cam așa au de a face. De-aia majoritatea din Republica Moldova sau din Moldova sunt bruneți. Da. Trec aici pe lângă un lac, dar însă trebuie să fiu atent și la drum. Hai cu tata. Încet, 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 încet. Hai cu tata. Sper să am suficientă baterie să filmez toată chestia asta. Și populația din vest și nord-vestul României are mai multă legătură cu ungurii, cu austriecii, cu germanii, nemții, polonezii, cam așa e. De? Așa că vă salută un român din sudul României, cum se spune. Un român de la Ploiești. Nu știu de ce m-am mai întrebat dacă sunt în Slatina, dacă sunt în Craiova, dacă sunt din... Nu mai știu după unde mai s-a mai zis că sunt. Ești de nu știu unde, ești de nu știu unde, adică... Chestia asta deja e expirată, știi? Nu o mai folosi, că nu e bun. Și... fără cuvinte, văzând asemenea peisaj, văzând asemenea oițe, asemenea căprioare, asemenea dinozauri. Unde-s, mă, dinozauri ăștia, mă? Unde-s, mă, dinozaurii? Unde au fugit dinozaurii? Au fugit de oameni, mă, și dinozaurii, vă spun eu. Dacă și dinozauri au fugit de oameni, atunci nu mai avem nicio șansă, fraților. Vă dați seama, noi ca oameni ce răi suntem, mă. Uitați, apa pe lângă pădurice, o mini cascadă. Ai, ce frumos, și vine așa pe lângă drum, vine așa apă, vedeți ce frumos e? Un râu ceva, curge pe lângă drum, minunat. Mamă, ce mi-ar plăcea pe ei să vin într-o zi, dar să vin și cu cineva pasionat sau pasionată de plimbări prin pădure, plimbări pe la dreacu în praznic, plimbări pe vârf de munte, știi, de hiking, de cum se numește. Sunt nebunii, frate, să am și timp liber, să am și prieteni cu care să-mi petrec timpul liber, ar fi super. Și până la urmă nu te costă nimic, nu, ca să mergi, adică e total gratuit. Înțelegeți ce vă spun? Asta e așa, că după ce trec de pădurea asta, după aia o să fie peisajele alea din povești. Din povești. Deja încep să învăț traseul. Mamă, mamă, ce mișto este, frate. Wow. Wow, superb. Deschidem un pic geamul. Sper să mă mai auziți. Aici dăm a patra. V-am spus, când sunt încărcat, nu stau să iau brusc, să fac vreo mișcare, că atât îmi trebuie. Urcăm frumos cu a patra. Chiar dacă urlă să-i dau a cincea, continuăm să urcăm cu a patra. Pentru că nu știm ce vine după curbă. Înțelegeți voi? Așa. Dăm a cincea. Aici se va calma un pic, se va potoli. Va avea suficientă forță să urce.
Am testat-o mai devreme cu a 6, deci cu a 5 ar trebui să nu avem nicio problemă. Ar trebui să, să fie forjă. Uite, frate, camion din 2007. Uite. Are forță în el, nu e așa lent. Aici am oprit atunci, dar v-am zis că dau semnal să ies. Ah, ce, ce zone, bă, băiatule. Mamă, mulțumesc frumos, Doamne, că am fost pe aici. Mulțumesc, Doamne, mulțumesc, Doamne, mulțumesc, Doamne. Este foarte important să recunoști meritul Domnului toate cele ce le faci. Mă, mă nebunaticilor, mamă, mamă. Uite așa era Pânțara Galilor. Mai, mai mișto ca aici, mai frumos, mai deosebit, mai alte culori. Wow! Dă-te oglindă la o parte. Da, așa că intru în șanță. Aer curat de la animale. O minunăție, cred că mulți dintre voi v-ați fi dat ficații jos acum. Dar asta facem, suntem rezistenți. Rezistenți la băiatul. Am făcut armata la mașină de gunoi. De fapt la camion de gunoi. Ca să nu mai folosim termene greșite, da? E camion de gunoi și va fi camion. Aia nu e mașină de gunoi. Ăla e camion de gunoi. Ok? Mașina aia care o conduci cu categoria B, camionul ăla care conduci cu categoria C sau C plus E. Da? Așa că respectați gradele, respectați categoria. Nu le respectați, băiatul voia pe furaș. Asta este. Uităm ce a fost, mergem înainte. Jean boxează! Jean boxează! Tararir! Bam, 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 bam! Ia uite ce avem aici, o minunăție a naturii, bă, băieți! Da, mai bun, mai ca la țară! Mai ca la țară, uite aici, la țară, bă! Uite, mă, aici, mă! Mă! Ia uite ce e ăla, mă, bă! Ce e ursul ăla pe roz, bă? Ce specie mai e și aia, mă, frate? Vezi la ăștia? Vezi la ăștia toate lucrurile, posibile și imposibile. Ia uite ce casă veche. Ia uite, ia uite, ia uite, ia uite, ia uite, ia uite. Cred că o să fac o melodie cu treaba asta, ia uite, ia uite. Uite câte animale sunt aici, vedeți? Oițe. Brânză de oaie. O capră, o oaie, o ceva. A, vă coafează o brânză de capră? Sau lapte de capră? Vă place? Ați încercat? Eu sunt mare fanatic al brânzeturilor. Pe asta nu știați. Subiectul ăsta nu l-am discutat. Ia să-l discutăm noi, că pare interesant. Să amestecăm un asemenea peisaj, numai când îl privești parcă te ia foame. Dar unii dintre voi am impresia că vă faceți așa un mic dejun, o cină, o ceva, o cină romantică și urmăriți materialele mele. Super tare, nu pot decât să apreciez. Facem așa, bam, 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 apreciem. Ia uite ce doarme, bă, băiatule, băi. Oh, salut, îl salut pe boss, ia mă, salută. Salut, boss. Te uiți la mine ca... ca nu mai zic cine. Te uiți la mine. Cine te mai salută, frate? Cine te mai salută din camion pe tine? Un tractorist. Cine? Decât eu. Decât eu care nu am uitat de unde am plecat. Eu am plecat de la tractor, bă, băieți. Deci eu ca să ajung așa ceva am condus tractor. Dar știi care e faza? Nu v-am zis ce tractor am condus, nu. Deci când eram mic, aveam tractorașe, mașinuțe, le conduceam, să pampă la fiecare pomp afară, mă, în fața blocului. Mai eram cu un prieten din copilărie și săpam șanțuri, făceam garaje. Deci de acolo mi se trage meseria de gropar. Înțelegeți voi? După aia am amestecat cu meseria de tractorist și a ieșit un tractorist gropar. Înțelegeți voi? Cam asta e profesia de bază. Și mai sunt așa din când în când economist, de când în când mai facem și IT, facem și editări video,
facem și gaming, facem de toate, domne. Facem de toate, bă, românii ăștia-s pricepuți la toate, bă, băiatule. Bă, dar la toate, bă, băiatule. Asta este. Deci numai când vezi mediul ăsta, numai când vezi mediul înconjurător, numai când vezi ceea ce te înconjoară, cu alte cuvinte, e, atunci te va lua pofta să mănânci ceva. Numai când vezi iarba asta așa cât de verde este, natura cât de primitoare este, uitați ce peisaj, ce peisaj! Doamne, ce frumos e! Înnebunesc cum am înnebunit cu țara galilor. Au și englezii zonele lor. Mă rog, să scrie englezii, dar mai des să pronunțe englezii, așa că dacă vreți să corectați, n-aveți decât. V-am mai dat un argument. Uite așa, vedeți cum e hăul ăsta aici? E bine, gaura asta aici e nimic. Eram undeva ieri la o distanță de vreo 30-40 de ori mai mare. Ce e mai mult dată, cred că era. Și se vedea jos, se vedeau lacuri, se vedeau capre, oi, vaci. O cireadă de vaci. Se vedea un trandafir la fereastră. Toate cele, bă, frate. Bă, fratele meu, te-am înnebunit, te-am înfrățit aici. Te-am înfrățit de când te-am cunoscut. Hai că am tăcut. Ba n-am tăcut. Ba am tăcut. Da. Sunt un mare adept al brânzeturilor. Al cașcavelilor, cașcavalurilor. Ceva de genul cașcaval, înțelegeți voi. Un cașcaval, două cașcavaluri. Un cașcaval, două cașcavele. O cașcavea, două cașcavele. Ia uite, bă, că am găsit. Am găsit perechea, o, două, gen feminin. Un, două, gen neutru. Un, doi, gen masculin. Ia uite, bă, că mai știe băiatul și de-astea. Ia uite, bă, că nu-s chiar așa agramat. Ia uite, bă, ce te faci. Ce te faci, bă, băiatul? Ce mai avem noi aici? Brânzeturi. Sunt înnebunit. Orice fel de cașcaval, în afară de ăla, cu mucegai. Deci, sărăcie de-aia, nici să n-aud. Blue Stilton, sau cum îi zice. Mâncați-aș gura ta, când pună de la în gură. Deci, după aia, că s-a găsit deșteptul să te pășească. Du-te, bate-te-ar soarele să te bronzeze. Și pe tine la fel. Duceți-vă să nu vă mai văd. Așa că orice mâncare trebuie să aibă cașcaval. Orice mâncare, cărat cașcaval pe cartofi, cărat cașcaval în paste, că pun cașcaval pe ciuperci, că pun brânză, mamă. Cea mai șmecheră brânză care mi se pare de la noi e de la sibieni, cum le spunem noi la ciobani, da? Care au acea telemea de oaie, dar e tare rău de tot, că dacă îți dă cu ea în cap, îți face cu cuie, frate. Înțelegi? Mai deschidem un pic geamul. Deci aia este brânza adevărată. Brânza brânzelor. Mamă, ce tare vin și ăla din spatele meu mai căpcăun. Mamă, fii atent ce viraj urmează acum. Deci asta e o greșeală mare. E o greșeală mare. Noroc că nu sunt cu clason, că dacă eram cu clason aici și veneam așa, ce mai, mă duceam direct pe deal coboram, nu mai stăteam să iau virajul. Mă duceam pe drept. Aveam mai multe șanse de supraviețuire. Dar pe ăsta îl mănâncă undeva, că văd că stă în curul meu. Dar și eu spun nu mai frâne spun ca să păstrez distanța. Deși pot să cobor frumos din frână de motor, din alea, dar am încărcat în spate, nu vreau să fac vreo greșeală ceva după aia să mă uit la stele verzi sau la cerul plin de stele. Atunci când e senin și nu e niciun nor în cale. Deci uite, am 40, indicator de 30 în față și domnul cu tirul stă în spatele meu, dacă îi pun o frână mai tare, mică mă aruncă peste casele astea.
Da, bă, băieți, peisaje de poveste. Să mai spuneți că nu vă arăt eu aici ceva frumos. Să mai spuneți voi lucrurile astea. Opa! Uite că m-a salutat. Ați văzut? I-am făcut cu mâna. M-a salutat Gagica. 1-0 pentru Robică. Haide, bă, intră. Intră în a șasea, dacă, în a patra. A cincea, intră. Ia uite lacul. Uite aici lac de pescuit. Mamă, ce șmecherie. Hai, Robică, concentrează-te la drum. Lasă vlogul, concentrează-te. Dar nu pot, bă, nu pot, n-am cum, v-am spus, mie stă mai bine ca ajutor de șofer. Să stau să filmez, să fac filmări, să fac interviuri. Mie asta stă mai bine. Da, ce să facem? Facem ce putem să supraviețuim. Să avem ce să mâncăm o pâine. Mamă, ce imagini de poveste! Dacă prindeam așa ieri, vremea așa, și să am și camera, mâncați aș gura ta. Hai că v-am deschis la toți interesul și apetitul cu Țara Galilor. Știu că poate dintre voi mai sunteți și care faceți vloguri, dar ați fost pe acolo și probabil înțelegeți ce vă spun. Dacă aveți același plăcer la mediul natural. Hai să iau cu a doua, așa, încet, am încărcătură, repet. Păi iau încet, că nu mă grăbește nimeni să iau virajul. La care am luat ieșirea. La care iau semnalul. La care fac aici o priveliște. Salut! Nu, uite că m-a salutat, nu? M-a salutat, al doilea. Ia, îl salut și pe ăsta care e în pauză și își dă în cap, ia. Ăsta se grăbește. Ia, ce face ăsta? Se uită pe telefon. Asta e, viața șoferului. Singurătate, nici măcar femeie, asta e. Îi dai ba cu dreapta, ba cu stânga, viața de zugrav. Cam asta e să fii șofer, în cele mai multe cazuri. Asta e, că e și cazul meu, că e și cazul altuia. Asta e, frate. Știi cum e, ori te duci la bagabante, ceea ce nu e cazul pentru mine, mai bine stau cu minte. Așa. Când prind o femeie bună, aia e. În aia îmi găsesc remediu. Înțelegeți, băi? Mamă, ce... Stai că nu știu cum să mă mai dau pe scaun. Să se vadă toată splendoarea. Ia uite, bă, băieți. Acum mă simt ca și cum aș fi în România, mă. Ia uite, mă, ca cum mă simt. Am ajuns acasă în România mea frumoasă. Ia uite, bă, nu-mi vine să cred că am ajuns în România. Bă, dar ce se întâmplă? Că toată lumea merge pe sensul celălalt de mers. Bă, dar ce se întâmplă, frate? Toată lumea merge civilizat. Bă, dar ce se întâmplă? Nu văd un gunoi pe stradă, bă, băiatule. Bă, dar ce se întâmplă, mă, cu România mea? Că s-a schimbat radical, bă. Ia uite, marcaje pe jos. Ia uite, bă, frate. Drum frumos, scris, înștiințat, drum construit pe lângă deal, munte. Ia uite, bă, România mea ce s-a dezvoltat dintr-o dată, bă. Ia uite-te, băi. Ia uite-te, băi, frate, să vezi și să nu crezi. Ia, hop, ați văzut? Când e să-l dau înapoi după semnal, stânga merge cu piciorul. Dacă e de la dreapta, nu prea. Trebuie să strănut ca să vină înapoi indicator ăsta, nu indicator, cum zice, semnalizator. Ia, m-am băgat. M-am asigurat, am revenit, am luat semnalul, jum. Uite, acum trebuia dat cu piciorul, uite, așa, bam. Recalcularea traseului. Așa. Uite că avem ceva și pe partea aceea, nu știu dacă vedeți pe filmare. E vârful omul. Ia uite, bă, am ajuns la vârful omul. Vârful moldoveanu, 2544, cât? Parcă atât avea, nu? 2544 de metri. După aia era vârful omul, parcă, 2408, 2308, 2208, ceva de genul. Nu mai mi-aduc bine minte, stau prost cu numerele. Da, vârful moldoveanu.
Vârful Ploieșteanu, frate. Vârful Ploieșteanu, ia uite-l. Ăsta e Vârful Ploieșteanu. Îți dă Ploieșteanu de sari. Așa că puneți-vă cu băieții de la Ploiești să vedeți cum săriți, dacă nu credeți. Doar să vă, zgâmâie așa un pic, să dă curiozitate. Ca a doua oară vă spun eu că ori nu mai cereți, ori cereți cu plăcere că sunteți mațochi și vreți bătaie. Una dă-n două, știi? Ia uite, ce vă arată Robic aici. La pădure. Am ajuns la pădure, toți nebunii cu mine. Au, au, au. Toți nebunii, nebunii nebunilor. Asta e, selecția abonaților se face în funcție de cât de nebun ești. Dacă ești un pic mai mult, ai cele mai mari șanse să fii prietenul meu, cel mai bun. Așadar, treaba cu femeia, sper eu, se va rezolva într-o săptămână, pentru că cineva care tot ne facem unul cu ochiul altuia și nu mai știm care, în ce ipostaze să punem unul pe celălalt, ca și persoane, deci nu mai știu cum s-o pun, cum s-o trântesc, cum s-o iau la dans, cum să o iau pe toate colțurile și ea la fel pe mine. Așadar, se anunță foc de artificii. Se anunță petarde cu trei focuri. Înțelegeți voi? Bum, sus și două jos. Așa că, să vedem dacă voi avea o dispoziție mai bună de făcut vloguri. Sau voi fi mult mai relaxat. Să vedem. Știți cum e? Atunci când se umple treaba, trebuie să golească cumva. Că dacă se umple, se inundă treaba, știi? Trebuie să golească. Asta e. Golim paharul, golim fiecare ce avem. Asta e. Mergem înainte. Dacă am mai avansat nițel, mai am 19 mile de parcurs. Navigația, am zice, undeva la 45 de minute, dar sper să fie mai repede de atât. Să fie mai puțin timp de atât. Așa. Sunt prin Stockport. Undeva pe aici. În acest orășel fantomă. Dacă ați văzut pe la începutul filmului, acum ați revăzut cam pe unde aș putea fi. 14 mile, o jumătate de oră mi apare că mai am. Dar nu ziua asta, am zis eu că e o zi ușoară, că termin de vreme, că cu tare. Dar unde, fratele meu? Că m-a întârziat aia până asta să mă descarci, era așa de greu să ia un palet de fier și un palet de lemn și ce-a mai fost pe acolo, să mai ia, le-a fost atât de greu, înțelegeți? Dar m-am dus la retarzi ăștialalții, ăștia a stat după ei, că baie la pauză, baie la nu știu unde, baie la nu știu unde, du-te, întreabă, ei nu știe de capul lor. Se făcea că nu știe, după ce a venit unul dintre ei care e mai mare, manager, nu știu ce, imediat a știut ce să facă, cum să facă, să lege, să cutare, știi? Se făcuse că, uite, un palet de metale, se făcuse că cu tare. Targetul nu este să fac bani. Aceea e o recompensă a muncii mele. Targetul nu este să fac ore. Targetul nu este să-mi petrec toată viața la muncă. Targetul principal reprezintă ajungerea la destinație. În siguranță. Eu, camionul, marfa, tot ce trebuie. Ia uite ce bun e. Vino să-mi faci un masaj. Vino încoacă, te lasă băiatul să-i faci de tot felurile de masaje. Mai ales după o zi ca asta, am nevoie de... Cred că mă duc și-mi iau un bax de bere. Și așa e weekend. Mă duc și bag niște beri, că și așa m-am plâns că am probleme cu rinichii, că am probleme cu de toate. Bag un bax de bere, mă duc frumos. A, stai mă așa, mă duc la asta, mă. După ce ajung acasă, îmi fac un duș, mănânc ceva ca să mă reenergizez, să-mi revină energia. După care dau o fugă pe la asta, direct la raionul cu bere. Direct. Nu mai stau la discuții, direct am spus. Cred că fac un vlog live când sunt beat. Să vedem ce mai debitează căpșorul când sunt beat.
Cea mai stresantă semnalizare Iveco are. Cea mai stresantă. Și când ai avarele și când ai semnal. Cea mai sărăcie. Hai că mă las. Intră futus morții, mă. Deși dacă ia pește tot ori ambreajul cu șpriț, tot nu vrea să o ia. Tot nu vrea să o ia și calcă ambreajul la fund, frate. Știi? Asta autobuzul, mătii. Bagă-te. Autobuzul, ba oprește, ba iese. Ba oprește, ba iese. Da, și că uitați-mi să-i dau mulțumesc lui Domnul. Haide, mă, mișcă-te, mă, mâncați. Uite avionul. Uite avionul. Ce sta, ce scrie pe Ryanair? Nu. Scrie altceva. Treci pe mile. Hai că încet, încet scade. Scade, scade. Să rămân eu pe banda asta. Sau să mă mut iar pe banda cu găuri. Ia uite, bă, faptul cum le-am legat eu a fost ok. Opinia mea, asta e definiția șoferului. Să ajungi și tu în siguranță, produsele tale să ajungă în siguranță, toată lumea să fie mulțumită.